1. Bărbatul cu părul alb. Era aproape de miezul nopții când un bărbat traversă Place de la Concorde. În ciuda paltonului cu blană elegantă care îi înfășura silueta anemică, înfățișarea lui avea un aer ponosit și sărăcăcios. Un omuleț cu o față ca de șobolan. Un om care, ar fi spus unii, nu ar fi putut juca niciodată un rol de conspirator sau să se facă remarcat într-o sferă oarecare. Și totuși, grăbindu-se să tragă o asemenea concluzie, privitorul s-ar fi înșelat. Acest bărbat, neglijabil și șters cum părea, juca un rol de seamă în destinul omenirii. Într-un imperiu condus de șobolani, el era regele șobolanilor. Chiar și acum era așteptat de o ambasadă. Dar mai întâi avea o treabă de făcut, o treabă despre care ambasada nu știa în mod oficial. Chipul lui străluci alb și ager în lumina lunii. Nasul său era ușor curbat. Tatăl lui fusese un evreu polonez, calfă de croitor. Interesul care îl purta prin noapte era o afacere care i-ar fi plăcut tatălui său. Ajunse la Sena, o traversă și intră într-unul din cele mai rău famate cartiere ale Parisului. Aici se opri în fața unei case înalte și dărăpânate și se îndreptă spre un apartament de la etajul 4. Abia a avut timp să bată la ușă și aceasta îi fu deschisă de o femeie care era clar că îl aștepta. Nu îl salută, dar îl ajută să-și scoată paltonul și apoi îl conduse într-o cameră de zi sumar mobilată. Lumina becului era umbrită de un abajur de un roz murdar, ceea ce înmuia, dar nu putea masca, fața fetei proaspăt machiate. Nu-i ascundea nici trăsăturile puternic mongoloide. Nu încăpea niciun dubiu privind profesia Olgăi Demirov, nici naționalitatea ei. Totul e bine, micuțo?" Totul e bine, Boris Ivanovici." El dădu din cap îngânând. Nu cred că am fost urmărit." Însă în glasul său se citea neliniștea. Se duse la fereastră, trase ușor draperia și se uită grijuliu afară. Tresări violent. Pe trotuarul de vis-a-vis sunt doi oameni. Mi se pare..." Se opri și începu să-și roadă unghiile, un obicei pe care l-avea când era neliniștit. Rusoica dădu din cap cu o ușoară mișcare de îmbărbătare. Sunt aici dinainte de sosirea dumneavoastră." Oricum, mi se pare că supraveghează această casă." Posibil," admise ea indiferentă. Dar atunci... Ce-i cu asta? Chiar dacă știu, nu dumneavoastră veți fi cel care va fi urmărit de aici." Un zâmbet subțire, crud, apăru pe buzele lui. Nu," recunoscu el, asta e adevărat." Mustăci câteva clipe, apoi spuse: Afurisitul ăsta de american poate să-și poarte de grijă și singur." Presupun că da." Se duse din nou la fereastră. Clienți de duzină," murmură el cu un chicotit. Cunoscuți de poliție, mă tem." Ei bine, îi doresc fratelui Apaș vânătoare bună." Olga Demirov scutură din cap. Dacă americanul e genul de om care se spune că este, nu cu doi prăpădiți de borfași își va face el treaba. Mă întreb... Da? Nimic, doar că în seara asta de 2 ori în lungul străzii a trecut un bărbat cu părul alb. Și ce-i cu asta? Exact ce am spus. În timp ce trecea pe lângă cei 2, a lăsat să-i cadă mănușa. Unul din ei a ridicat-o și i-a dat-o înapoi. Un truc învechit. Vrei să spui că bărbatul cu părul alb este cel care i-a angajat? Ceva în genul ăsta. Rusoaica părea alarmată și neliniștită. Ești sigură că pachetul e în siguranță, că nu au dat peste el? S-a vorbit prea mult, mult prea mult. Începu din nou să-și roadă unghiile. Judecați și singur. Fata se aplecă spre cămin și dădu cu îndemânare cărbunii la o parte. De desubt, dintre cocoloașele de ziar, scoase un pachetel dreptunghiular învelit în hârtie de ziar înnegrită și îl înmână. Ingenios, spuse el cu o notă de aprobare.
Apartamentul a fost cercetat de 2 ori. Au căutat până și în salteaua de pe patul meu. Exact cum am spus, murmură el. S-a vorbit mult prea mult. Tocmeala asupra prețului a fost o greșeală. Desfăcu ziarul. Înăuntru era un mic pachet învelit în hârtie maro. Îl desfăcu și pe acesta, verifică conținutul și rapid îl înfășură la loc. În acest timp se auzi sunetul strident al soneriei. Americanul este punctual, spuse Olga, uitându-se la ceas. Părăsi camera. Într-o clipă se întoarse însoțită de un străin solid, lat în numeri, a cărui origine transatlantică era evidentă. Privirea lui pătrunzătoare trecu de la unul la altul. Domnul Krasnin?" întrebă politicos. Eu sunt," spuse Boris. Trebuie să-mi cer scuze pentru locul acesta de întâlnire prea puțin convențional, dar discreția este absolut necesară. Eu nu îmi pot permite să fiu asociat în niciun fel cu această afacere." Chiar așa?" spuse americanul politicos. Îmi dați cuvântul, nu-i așa, că niciun detaliu al acestei tranzacții nu va fi făcut public? Este una din condițiile vânzării." Americanul dădu din cap. Asupra acestor lucruri s-a căzut deja de acord, spuse el indiferent. Acum poate vrei să-mi dai obiectul. Ai banii în bancnote? Da, răspunse celălalt. Totuși nu făcu niciun gest de a-i scoate. După un moment de ezitare, Krasnin se îndreptă spre micul obiect de pe masă. Americanul îl luă și îi desfăcu învelișul, luă conținutul și, îndreptându-se spre o mică lampă, îl supuse unei foarte atente examinări. Satisfăcut, scoase din buzunar un portofel ros din piele și din el un teanc de bancnote. Pe acestea le înmână rusoaicei, care începu să le numere cu grijă. Perfect? Mulțumesc, domnule, totul este corect. Ah, spuse celălalt. Strecură neglijent pachetul învelit în hârtie maro în buzunar. Se înclină spre Olga. Bună seara, mademoiselle. Bună seara, domnule Krasnin. Ieși trântind ușa în urma lui. Privirile celor doi din cameră se întâlniră. Bărbatul își trecu limba peste buzele uscate. Mă întreb, va reuși măcar să se întoarcă la hotel? Îngână el. Amândoi se întoarseră la fereastră. Chiar în acel moment, americanul pătrundea în strada de dedesubt. O luă la stânga și păși în lungul ei cu pași măsurați, fără să întoarcă măcar odată capul. Din umbra unui portal, 2 siluete se luară fără zgomot după el. Urmăritul și urmăritorii dispărură în noapte. Olga Demirov spuse: Se va întoarce în siguranță, nu aveți de ce să vă temeți sau ce să sperați. De ce crezi că va fi în siguranță? Întrebă Krasnin curios. Un bărbat care a făcut atâția bani câți a făcut el nu poate fi prost, spuse Olga. Și vorbind despre bani, se uită semnificativ la Krasnin. Ei, partea mea, Boris Ivanovici. Cu o anumită reținere, Krasnin îi înmână 2 dintre bancnote. Ea îi mulțumi printr-o mișcare a capului cu o completă lipsă de emoție și le băgă în ciorap. Asta e bine, spuse ea cu satisfacție. El o privi curios. Nu ai niciun regret, Olga Vasilovna? Regret pentru ce? Pentru ceea ce ai avut în păstrare. Există femei, majoritatea femeilor, cred, care sunt nebune după astfel de lucruri. Ea dădu din cap gânditoare. Da, aici aveți dreptate. Majoritatea femeilor au nebunia asta. Eu nu. Mă întreb acum... Se opri. Ce? Întrebă celălalt curios. Americanul va fi în siguranță cu ele? Da, sunt sigură de asta, dar după aceea... Ei, la ce te gândești? Le va da firește vreunei femei, spuse Olga gânditoare. Mă întreb ce se va întâmpla atunci.
Se scutură neliniștită și se duse la fereastră. Brusc scoase o exclamație și își chemă tovarășul. Uite, acum e pe stradă. Bărbatul, vreau să spun." Amândoi priviră în jos. O siluetă subțire, elegantă, pășea agale în lungul străzii. Purta joben și pelerină. În timp ce trecea pe lângă un felinar, lumina făcu să-i strălucească claia de păr alb și des. 2. Domnul marchiz. Bărbatul cu părul alb își continuă drumul agale, indiferent la tot ce era în jur. Dădu colțul la dreapta, apoi cotii la stânga. Din când în când fredona un crâmpei de cântecel. Brusc se opri și ascultă cu atenție. Auzise un anumit sunet. Putea fi explozia unui cauciuc sau putea fi o împușcătură. Un zâmbet ciudat îi înflori o clipă pe buze. Apoi își reluă mersul agale. Dând colțul, se pomeni martorul unei scene animate. Un reprezentant al legii își nota ceva într-un carnet, iar lângă el se adunaseră câțiva trecători întârziați. Unuia dintre aceștia îi se adresă bărbatul cu păr alb. S-a întâmplat ceva?" Mais oui, monsieur." Doi borfași au tăbărât pe un gentleman american în vârstă. Nu i-au făcut niciun rău, nu?" Nu i-au făcut." Bărbatul râse. Americanul avea în buzunar un revolver și, înainte ca ei să-l atace, a început să tragă atât de aproape de picioarele lor, încât s-au speriat și au zburat. Poliția, ca de obicei, a ajuns prea târziu. "Ah," spuse cel ce întrebase. Nu trăda niciun fel de emoție. Cu un aer absent și indiferent, își reluă plimbarea nocturnă. La un moment dat traversă Sena și ajunse în cea mai bogată zonă a orașului. 20 de minute mai târziu se opri în fața unei anumite case de pe un bulevard liniștit și aristocratic. Magazinul, căci era un magazin, părea mic și nepretențios. Domnul Papopoulos, negustor de antichități, era atât de cunoscut că nu avea nevoie de reclamă și majoritatea afacerilor lui nu se făceau la teșghea. Domnul Papopoulos avea un apartament foarte elegant cu vedere la Champs-Élysées și se presupunea că la ora aceea mai degrabă s-ar fi găsit în apartamentul său decât în magazin. Dar bărbatul cu părul alb se arăta încrezător în succesul său și apăsă pe un buton destul de discret plasat, nu înainte de a fi aruncat o privire rapidă în susul și în josul străzii. Încrederea nu-i fu înșelată. Ușa se deschise și în cadrul ei apăru un bărbat. Era oacheș, iar în urechi avea cercei de aur. "Bună seara," spuse străinul. "Stăpânul tău e acasă?" "Stăpânul este, dar nu primește la ora asta vizitatori ocazionali," mârâi celălalt. "Cred că pe mine mă va primi. Spune-i că a venit prietenul lui, Monsieur le Marquis." Ușa se deschise puțin mai mult și permise vizitatorului să intre. Cât timp vorbise, bărbatul, care își dăduse numele de domnul marchiz, își ținuse fața acoperită cu mâna. Când servitorul se întoarse, spunând că domnul Papopoulos va fi încântat să-l primească, o altă schimbare intervenise în înfățișarea străinului. Servitorul trebuie să fi fost ori un foarte prost observator, ori foarte bine instruit, căci nu trădă nicio surpriză la vederea măștii din saten negru cu care celălalt își acoperise trăsăturile. Conducând oaspetele spre o ușă din capătul holului, o deschise și anunță cu un murmur respectuos: "Monsieur le Marquis." Silueta care se ridică să-l întâmpine pe acest ciudat oaspete era impozantă. Înfățișarea domnului Papopoulos avea ceva venerabil și patriarhal. O frunte înaltă, boltită și o frumoasă barbă albă. Purtarea sa emana un aer ecleziastic și blând. "Dragul meu prieten," spuse domnul Papopoulos. Vorbea în franceză, iar tonul său era bogat și onctuos. "Trebuie să-mi cer scuze pentru ora târzie," spuse vizitatorul.
Deloc, deloc, spuse domnul Papopoulos. O interesantă oră nocturnă. Ai avut, poate, o seară interesantă? Personal, nu, spuse domnul marchiz. Personal, nu, repetă domnul Papopoulos. Nu, firește că nu. Și sunt noutăți? Îi aruncă celuilalt o privire iute, piezișă, o privire care nu era câtuși de puțin ecleziastică sau blândă. Nu, nu sunt noutăți. Încercarea a dat greș. Nu prea mă așteptam la altceva. Chiar așa, spuse domnul Papopoulos, ceva crud. Flutură din mână pentru a-și exprima profundul dezgust pentru cruzimea de orice fel. Într-adevăr, nici domnul Papopoulos, nici lucrurile pe care le mânuia nu aveau ceva crud. Era bine cunoscut majorității curților europene, iar regii îi spuneau prietenește Demetrius. Avea reputația unei desăvârșite discreții. Asta, împreună cu noblețea înfățișării sale, îl făcură părtaș la câteva tranzacții foarte dubioase. Atac direct, spuse domnul Papopoulos și scutură din cap. Asta uneori dă rezultate, dar foarte rar. Celălalt ridică din umeri. Face economie de timp, observă, iar încercarea nu costă nimic sau aproape nimic. Celălalt plan nu va eșua. Ah, spuse domnul Papopoulos privindu-l pătrunzător. Celălalt dădu din cap încetișor. Am mare încredere în reputația dumitale, spuse negustorul de antichități. Marchizul zâmbi blând. Cred că vă pot spune că încrederea nu vă va fi înșelată, murmură el. Dumneata ai ocazii unice, spuse celălalt cu o notă de invidie în glas. Mi le fac, spuse marchizul. Se ridică și își luă pelerina pe care și-o aruncase neglijent pe un scaun. Vă voi ține la curent prin canalele obișnuite, domnule Papopoulos, dar în aranjamentele dumneavoastră nu trebuie să se strecoare niciun obstacol. Domnul Papopoulos păru îndurerat. În aranjamentele mele niciodată nu intervin obstacole, se văită el. Celălalt zâmbi și, fără niciun alt cuvânt de la revedere, părăsi camera închizând ușa în urma lui. Domnul Papopoulos rămase o clipă pe gânduri, mângâindu-și venerabila barbă albă, apoi se îndreptă spre o a doua ușă pe care o deschise. În timp ce apăsa clanța, o tânără, care era clar că ascultase cu urechea lipită de gaura ușii, se împletici cu capul înainte. Domnul Papopoulos nu trădă nici surpriză, nici îngrijorare. Era evident că totul îi se părea foarte natural. Ei bine, Zia?" întrebă el. Nu l-am auzit plecând," explică Zia. Era o tânără frumoasă, cu un trup de iunonă, cu ochi întunecați și scânteietori, cu un aer atât de asemănător celui al domnului Papopoulos, că nu era greu de văzut că erau tată și fiică. E supărător că nu poți să vezi și să auzi în același timp pe gaura cheii," spuse ea îmbufnată. Și pe mine m-a supărat adesea," spuse cu mare simplitate domnul Papopoulos. Așadar, acesta este domnul marchiz," zise încetișor Zia. Întotdeauna poartă mască, tată." Întotdeauna." Urmă o pauză. E vorba de rubine?" întrebă Zia. Tatăl dădu din cap. Ce părere ai, micuța mea?" întrebă el cu o urmă de amuzament în ochii albaștri. Despre domnul marchiz?" Da." Ea răspunse încetișor. Cred că e greu de găsit un englez bine crescut care să vorbească franceza atât de fluent." Ah," spuse domnul Papopoulos, așadar asta e părerea ta." Ca de obicei, nu se angajă, mulțumindu-se să o aprobe cu blândețe. Și mai cred că are un cap cu o formă ciudată," spuse Zia. Masiv, un pic cam masiv. Pe de altă parte, efectul ăsta e întotdeauna creat de o perucă." Se uitară unul la altul și zâmbiră.
3. Inimă de foc. Rufus Van Aldin trecu prin ușile batante ale hotelului Savoy și se îndreptă spre recepție. Funcționarul îl întâmpină cu respect. "Îmi pare bine că v-ați întors, domnule Van Aldin," spuse el. Milionarul dădu din cap în semn de răspuns. "Totul e în regulă?" întrebă el. "Da, domnule, majorul Knighton este sus în apartament acum." Van Aldin dădu din nou din cap. "Ceva corespondență?" întrebă. "V-a fost trimisă sus, domnule Van Aldin." "Oh, așteptați o clipă." Căută într-un sertar și scoase o scrisoare. "A sosit chiar acum," explică el. Rufus Van Aldin luă scrisoarea și, când îi văzu scrisul, un scris de femeie, fața îi se transformă brusc. Trăsăturile sale aspre se înmuiară, iar linia dură a gurii se îmblânzi. Părea cu totul alt om. Se îndreptă spre lift cu scrisoarea în mână și cu zâmbetul pe buze. În salonul apartamentului său, un tânăr stătea la birou, sortând corespondența cu ușurința pe care ți-o dă o practică îndelungată. La vederea lui Van Aldin se ridică în picioare. "Bună, Knighton!" "Îmi pare bine că v-ați întors, domnule. Ați petrecut bine?" "Așa și așa," spuse milionarul fără emoție. "În ziua de azi, Parisul nu mai e cine știe ce. Totuși, am obținut lucrul după care m-am dus." Zâmbi ca pentru el, destul de întunecat. "Cred că dumneavoastră de obicei obțineți," spuse râzând secretarul. "Chiar așa," aprobă celălalt. Vorbea ca cineva care afirma o stare de fapt bine știută. Aruncându-și paltonul greu, se apropie de birou. "Ceva urgent?" "Nu cred, domnule. Majoritatea sunt ca de obicei. Nu am terminat încă să le sortez." Van Aldin dădu scurt din cap. Era un om care rareori dojenea sau lăuda. Metodele pe care le folosea față de angajații săi erau foarte simple. Le punea un test clar și îi concedia imediat pe cei care erau ineficienți. Selecta oamenii într-un mod foarte neconvențional. Pe Knighton, de exemplu, îl întâlnise întâmplător cu 2 luni în urmă într-o stațiune elvețiană. Îi plăcuse tipul, apreciase dosarul lui de război, explicându-și astfel și șchiopătatul cu care mergea. Knighton nu făcuse niciun secret din faptul că era în căutarea unei slujbe și chiar îl întrebase timid pe milionar dacă știa un post potrivit. Van Aldin își aminti cu un zâmbet amuzat totala uimire a tânărului când el însuși îi oferi postul de secretar al său. Dar eu nu mă pricep deloc la afaceri," se bâlbâise acesta. "Asta nu contează câtuși de puțin," răspunse Van Aldin. "Am deja 3 secretari care se ocupă cu genul ăsta de lucruri. Dar e posibil ca în următoarele 6 luni să fiu în Anglia și vreau un englez care cunoaște locurile și poate să se ocupe de latura socială a problemelor în locul meu." Până acum, Van Aldin se putea declara satisfăcut. Knighton se dovedise rapid, inteligent și inventiv și avea un fel de a fi deosebit de fermecător. Secretarul îi arătă 3 sau 4 scrisori puse deoparte pe birou. "Poate ar fi bine, domnule, dacă v-ați uita la acestea," sugeră el. "Cea de deasupra este în legătură cu înțelegerea Colton." Dar Rufus Van Aldin făcu un gest de protest. "În seara asta nu am de gând să mă ocup de rahaturi," declară el. "Pot să aștepte cu toate până mâine. Cu excepția acesteia," adăugă, uitându-se la scrisoarea pe care o ținea în mână. Și din nou zâmbetul acela ciudat îi transfigură fața. Richard Knighton zâmbi cu simpatie. "Doamna Kettering?" întrebă el. "A sunat și ieri și astăzi. Se pare că e foarte nerăbdătoare să vă vadă imediat, domnule." "E nerăbdătoare, știu." Pe chipul milionarului zâmbetul muri. Desfăcu plicul pe care îl ținea în mână și scoase din el foaia de hârtie.
În timp ce citea, chipul său se întuneca, gura căpăta acea expresie atât de bine cunoscută pe Wall Street, iar sprâncenele îi se încruntară amenințător. Knighton se îndepărtă cu tact și continuă să deschidă scrisorile, să le sorteze. Milionarul strivi între dinți o înjurătură și bătu aprig cu pumnul în masă. "Asta nu o să rămână așa," spuse el ca pentru sine. "Sărmana micuță, bine că bătrânul ei tată veghează asupra ei." Câteva minute se plimbă în susul și josul camerei cu sprâncenele încruntate. Knighton stătea încă aplecat conștiincios asupra biroului. Van Aldin se opri brusc. Își luă paltonul de pe scaunul pe care îl aruncase. "Ieșiți din nou, domnule?" "Da, am de gând să mă duc să-mi văd fata." "Dacă sună cei de la Colton?" "Spune-le să se ducă dracului," răspunse Van Aldin. "Prea bine," spuse secretarul netulburat. Între timp, Van Aldin își puse paltonul. Îndesându-și pălăria pe cap, se îndreptă spre ușă. Se opri cu mâna pe clanță. "Ești un tip bun, Knighton," spuse. "Nu-mi faci probleme când sunt întors pe dos." Knighton zâmbi ușor, dar nu răspunse. "Ruth e singurul meu copil," spuse Van Aldin, "și nimeni pe lumea asta nu știe cât înseamnă ea pentru mine." Un zâmbet ușor îi lumină fața. Își strecură mâna în buzunar. "Vrei să vezi ceva, Knighton?" Se întoarse către secretar. Scoase din buzunar un pachet învelit neglijent în hârtie maro. Desfăcu învelitoarea și scoase o cutie ponosită din catifea roșie. Pe capacul ei, în centru, era o coroană, iar deasupra câteva inițiale împletite. Deschise capacul și secretarul își ținu respirația. Pe albul ușor murdar al interiorului, pietrele străluceau ca sângele. "Dumnezeule, domnule," spuse Knighton, sunt adevărate?" Van Aldin chicoti ușor amuzat. "Nu mă mir că întrebi asta. Printre aceste rubine se află 3 care sunt cele mai mari din lume. Ecaterina a Rusiei le-a purtat, Knighton. Cel din mijloc este cunoscut ca inimă de foc. E perfect, nu are niciun defect." "Trebuie să valoreze o avere," îngână secretarul. 4 sau 500 de mii de dolari și asta în afară de interesul lor istoric," spuse Van Aldin cu nonșalanță. "Și le duceți așa aruncate în buzunar?" Van Aldin râse amuzat. "Așa. Vezi tu, ăsta e micul meu cadou pentru Ruthie." Secretarul zâmbi discret. "Înțeleg acum de ce doamna Kettering este nerăbdătoare să vă vadă," îngână el. Dar Van Aldin scutură din cap. Chipul lui deveni dur. "Aici greșești, ea nu știe despre asta. Este mica mea surpriză pentru ea." Închise cutia și începu încetișor să o învelească la loc. "E greu de imaginat, Knighton, ce puțin poți face pentru cei pe care îi iubești. Aș putea cumpăra o bună parte din lume pentru Ruth dacă i-ar fi de vreun folos, dar nu este. Îi pot atârna aceste pietre în jurul gâtului, dându-i câteva momente de plăcere, poate, dar..." Scutură din cap. "Când o femeie nu e fericită în casa ei..." Lăsă fraza neterminată. Secretarul dădu din cap discret. Știa mai bine decât oricare altul de reputația domnului Derek Kettering. Van Aldin oftă. Strecurând pachetul înapoi în buzunarul paltonului, îl salută pe Knighton și părăsi camera. 4. În Curzon Street. Doamna Derek Kettering locuia în Curzon Street. Majordomul care deschisese ușa îl recunoscu imediat pe Rufus Van Aldin și își permise un zâmbet discret de salut. Îl conduse pe scări spre un mare salon dublu de la primul etaj. O femeie care stătea la fereastră sări cu un strigăt. "Vai, tată, e cel mai bun lucru care se putea întâmpla. Toată ziua am telefonat maiorului Knighton încercând să dau de tine, dar nu mi-a putut spune sigur când te întorci."
Ruth Kettering avea 28 de ani. Fără să fie o frumusețe sau măcar drăguță în adevăratul sens al cuvântului, atrăgea imediat privirile prin coloritul ei. În tinerețea lui, Van Aldin fusese numit morcov sau ghimber, iar părul lui Ruth era aproape de un roșu pur. Ochii întunecați și genele foarte negre creau un efect desăvârșit de arta machiajului. Era înaltă și grațioasă, la prima vedere avea chipul unei Madone de Rafael. Numai dacă te uitai bine, sesizai că linia maxilarului și a bărbiei era aceeași ca a chipului lui Van Aldin, trădând aceeași duritate și hotărâre. Lucrul acesta se potrivea bărbatului, dar nu și femeii. Din copilărie, Ruth Van Aldin fusese obișnuită să facă numai ce dorea și dacă cineva îi se punea în cale, își dădea curând seama că fata lui Rufus Van Aldin nu ceda niciodată. Knighton mi-a spus că i-ai telefonat, spuse Van Aldin. M-am întors de la Paris doar de o oră. Toate astea sunt în legătură cu Derek? Ruth Kettering se înroși de supărare. E de nedescris, depășește orice limită, strigă ea. El se pare că nu ascultă nimic din ce-i spun. În glasul ei era și uimire și supărare. Pe mine mă va asculta, spuse milionarul întunecat. Ruth continuă. În ultima lună, abia dacă l-am văzut, e tot plecat cu femeia aceea. Cu care femeie? Mirel, dansează la Pantheon. Van Aldin dădu din cap. Săptămâna trecută am fost la Lecanbury. Am vorbit cu lordul Lecanbury. A fost extrem de drăguț cu mine și m-a aprobat întru totul. Mi-a spus că o să vorbească pe îndelete cu Derek. Ah, spuse Van Aldin. Ce înțelegi prin ah, tată? Exact ce știi și tu, Ruthie. Sărmanul bătrân Lecanbury e un ratat. Firește că a fost de acord cu tine, firește că a încercat să te liniștească. Știindu-și fiul însurat cu fata unuia dintre cei mai bogați oameni din America, e normal să nu vrea să încurce lucrurile. Numai că e deja cu un picior în groapă, toată lumea o știe și orice va putea spune el, va trece pe lângă urechile lui Derek. Tu nu poți face nimic, tată?" întrebă Ruth după câteva minute. Așteaptă," spuse milionarul. Reflectă o clipă, apoi continuă. Sunt câteva lucruri pe care le-aș putea face, dar numai unul singur ar fi de un real folos. Cât curaj ai, Ruthie?" Ea îl privi lung. El dădu din cap. Așa cum ai auzit. Ai curajul să recunoști din fața lumii că ai făcut o greșeală? E singurul mod de a ieși din încurcătură, Ruthie. Rupe cu trecutul și ia-o de la capăt cu forțe proaspete. Vrei să spui? Divorțează. Divorț. Van Aldin zâmbi sec. Rostești acest cuvânt, Ruth, ca și când nu l-ai mai auzit niciodată înainte. Totuși, prietenii tăi o fac aproape zilnic. Oh, știu asta, dar... Se opri și își mușcă buzele. Tatăl său dădu din cap înțelegător. Știu, Ruth, tu ești la fel ca mine, nu poți suporta să renunți la totul, dar am învățat și trebuie și tu să înveți că există situații când asta e singura cale. Aș putea găsi mijloace să-l fac pe Derek să se întoarcă la tine, dar până la urmă tot aici s-ar ajunge. Nu e bun, Ruth, e putred până în măduva oaselor. Și, reține, mă condamn că te-am lăsat să te măriți cu el. Dar tu erai atât de hotărâtă să-l ai și el părea că vrea foarte serios să înceapă o nouă viață și, ei bine, eu m-am mai pus odată în calea ta, scumpo. Spuse ultimele cuvinte fără să o privească. Dacă ar fi făcut-o, ar fi văzut că fața ei se coloră brusc. Te-ai pus, spuse ea cu glas dur. Nu m-a lăsat inima să o fac și a doua oară. Totuși, nici nu pot să-ți spun cât de mult aș fi vrut să o fac. În ultimii câțiva ani ai dus o viață grea, Ruth. Nu a fost foarte plăcută, aprobă doamna Kettering.
Iată de ce îți spun că treaba asta trebuie să se oprească. Bătu cu putere cu pumnul în masă. Poate că mai ai încă vreun sentiment pentru tipul ăsta. Smulge-l din rădăcină, privește lucrurile în față. Derek Kettering s-a însurat cu tine pentru bani. Ăsta e adevărul. Scapă de el, Ruth. Ruth Kettering privi în podea câteva minute, apoi, fără să ridice capul, spuse: Dar, presupunând că el nu o să-și dea acordul... Van Aldin se uită la ea uimit. Nu va avea niciun cuvânt în problema aceasta. Ea se înroși și își mușcă buzele. Nu, firește că nu. Vroiam doar să... Se opri. Tatăl ei o privi atent. Ce-ai vrut să spui? Am vrut să... Se opri, căutându-și cuvintele cu grijă. S-ar putea să nu stea cu mâinile încrucișate. Bărbia milionarului țâșni bătăioasă. Vrei să spui că s-ar putea să lupte? Lasă-l să lupte. Dar, de fapt, greșești. Nu va lupta. Orice avocat îi va spune că nu are nicio șansă. Nu crezi? Ezită. Vreau să spun, din ciudă cumplită față de mine, ar putea, ei bine, să încerce să-l facă îngrozitor? Tatăl ei o privi cu oarecare uimire. Să lupte la proces? El scutură din cap. Foarte puțin probabil. Înțelegi tu, ar trebui să aibă ceva de dovedit. Doamna Kettering nu răspunse. Van Aldin se uită la ea pătrunzător. Hai, Ruth, dă-i drumul. Există ceva care te neliniștește? Ce e? Absolut nimic. Nimic. Dar glasul său era neconvingător. Ți-e teamă de publicitate, nu? Asta e? Lasă-o în seama mea. Voi avea grijă ca întreaga treabă să se desfășoare în așa fel încât să nu aibă loc nici cea mai mică agitație. Foarte bine, tată, dacă tu crezi cu adevărat că este cel mai bun lucru. Mai ții încă la tipul ăsta, Ruth? Asta e? Nu. Cuvântul căzu cu o hotărâre de netăgăduit. Van Aldin păru satisfăcut. Își bătu fata pe umăr. Totul va fi perfect, fetițo. Nu te mai îngrijora. Acum să uităm de toate astea. Ți-am adus un cadou de la Paris. Pentru mine? E ceva drăguț? Sper că așa îl vei considera, spuse Van Aldin zâmbind. Scoase pachetelul din buzunar și îl întinse. Ea îl desfăcu repede și deschise cutia. Un suspin prelung îi se desprinse de pe buze. Ruth Kettering iubea bijuteriile, întotdeauna le iubise. Tată, ce minunat! Îți iau ochii, nu-i așa? Spuse milionarul cu satisfacție. Deci îți plac, da? Dacă îmi plac, tată, sunt unice. Cum le-ai obținut? Van Aldin zâmbi. Ah, ăsta-i secretul meu. Au trebuit să fie vândute pe ascuns, firește. Sunt destul de bine cunoscute. Uită-te la piatra asta mare din centru. Poate că ai auzit de ea. Asta este istorica inimă de foc. Inimă de foc, repetă doamna Kettering. Luase pietrele din cutie și le ținea pe decolteu. Milionarul o urmărea. Se gândea la femeile care purtaseră bijuteriile. Chinuri, disperări, gelozii. Inimă de foc, asemeni tuturor pietrelor faimoase, lăsase în urma ei o trenă de tragedii și violență. În mâna sigură a lui Ruth Kettering părea să-și fi pierdut toată puterea drăcească. Cu echilibrul ei rece, stabil, această femeie a lumii westernului părea o negare a tragediei sau a pasiunii. Ruth repuse pietrele în cutie. Apoi, cu o săritură, își aruncă brațele în jurul gâtului tatălui său. Îți mulțumesc, îți mulțumesc, tată. Sunt splendide. Întotdeauna îmi dai cele mai minunate cadouri. E în regulă, spuse Van Aldin bătând-o pe umăr. Să știi că tu ești tot ce am, Ruthie. Rămâi la cină, nu-i așa, tată? Nu cred. Erai pe punctul de a pleca? Da, dar mi-e foarte ușor să amân. Nu e nimic deosebit. Nu,
spuse Van Aldin. Urmează-ți programul. Am o grămadă de lucruri de făcut. Ne vedem mâine, draga mea. Dacă îți telefonez, ne putem întâlni la firma Galbraith?" Domnii Galbraith, Cuthbertson and Galbraith erau avocații din Londra a lui Van Aldin. Foarte bine, tată." Ezită. Presupun că asta nu o să mă oprească să mă duc pe Riviera." Când vrei să pleci?" Pe 14. Oh, va fi perfect. Lucrurile astea necesită mult timp ca să dospească. Apropo, Ruth, în locul tău, eu nu aș lua rubinele astea în străinătate. Lasă-le la bancă." Doamna Kettering dădu din cap aprobându-l. Nu vrem să te știm prădată sau omorâtă de dragul inimii de foc," spuse mucalit milionarul. Și totuși tu ai umblat de colo-colo cu ele în buzunar," i-o întoarse fiica sa zâmbind. Da. Ceva, o oarecare ezitare, îi atrase atenția fetei. Ce este, tată?" Nimic," zâmbi. Mă gândeam la o mică aventură pe care am avut-o la Paris." O aventură?" Da, în noaptea în care am cumpărat lucrurile astea." Făcu un gest către cutia cu bijuterii. Oh, povestește-mi." Nu e nimic de povestit, Ruthie. Câțiva tipi erau puși pe joacă și am tras în direcția lor și au rupt-o la fugă. Asta e totul." Ea se uită la el cu o anumită mândrie. Tată, ești un adevărat gangster." Pariez că sunt, Ruthie." O sărută cu afecțiune și plecă. Ajungând înapoi la Savoy, îi dădu lui Knighton un ordin scurt. Caută-l pe un tip numit Gobi. Îi vei găsi adresa în agenda mea. Să fie aici mâine dimineață la 9:30. Da, domnule. Vreau de asemenea să-l văd pe domnul Kettering. Aleargă-l pe tot pământul dacă e nevoie. Încearcă la clubul lui. În orice caz, pune mâna pe el cumva și aranjează să vină aici mâine dimineață. Mai bine mai târziu, în jur de 12. Tipii de felul lui nu se scoală de vreme." Secretarul dădu din cap în sens că a înțeles instrucțiunile. Van Aldin se lăsă pe mâna valetului său. Baia era pregătită și, în timp ce zăcea în apa fierbinte, mintea îi se întoarse înapoi la discuția cu fiica sa. În mare era foarte satisfăcut. Mintea lui acceptase de mult faptul că divorțul era singura cale posibilă. Ruth acceptase soluția mult mai repede decât se așteptase el. Totuși, în ciuda promptitudinii ei, el rămăsese cu o vagă senzație de neliniște. Simțea că ceva în purtarea ei nu fusese chiar natural. Se încruntă. Poate este doar imaginația mea," murmură, și, totuși, pun pariu că e ceva pe care nu mi l-a spus. 5. Un domn folositor. Rufus Van Aldin tocmai își terminase micul dejun frugal din cafea și pâine prăjită, ceea ce era tot ce își permitea vreodată, când Knighton intră în cameră. Domnul Gobi e jos, domnule, așteaptă să vă vadă." Milionarul se uită la ceas. Era tocmai 9:30. Perfect," spuse el, să urce." Câteva minute mai târziu, domnul Gobi intră în cameră. Era un bărbat în vârstă, subțirel, sărăcăcios îmbrăcat, cu ochi care priveau cu atenție prin cameră și nu se uitau niciodată la persoana căreia îi se adresa. Bună dimineața, Gobi," spuse milionarul. Ia loc." Mulțumesc, domnule Van Aldin." Domnul Gobi se așeză cu mâinile pe genunchi și se uită spre radiator. Am o slujbă pentru dumneata." Da, domnule Van Aldin." Fata mea este căsătorită cu onorabilul Derek Kettering, după cum probabil știi." Domnul Gobi își mută privirea de la radiator pe sertarul din stânga al biroului și își permise ca un zâmbet de dezaprobare să îi traverseze fața. Domnul Gobi știa foarte multe lucruri, dar niciodată nu îi plăcea să recunoască faptul. La sfatul meu, e pe cale de a înainta o cerere de divorț.
Asta, firește, e treaba avocatului, dar din motive particulare vreau cele mai complete informații. Domnul Gobi se uită la galerie și murmură. Despre domnul Kettering? Despre domnul Kettering. Foarte bine, domnule. Domnul Gobi se ridică. Când poți să mi le prezinți? Vă grăbiți, domnule? Întotdeauna mă grăbesc, spuse milionarul. Domnul Gobi zâmbi înțelegător la pervazul ferestrei. Să spunem astăzi după amiază la 2, domnule? Întrebă el. Excelent, aprobă celălalt. Bună dimineața, Gobi. Bună dimineața, domnule Van Alden. Iată un om foarte folositor, spuse milionarul în timp ce Gobi ieșea și secretarul intra. În felul lui e un specialist. În ce fel? În informații. Dă-i 24 de ore și o să-ți spună dinainte întreaga viață particulară a arhiepiscopului de Canterbury. Un tip folositor, spuse Knighton zâmbind. Mi-a fost de folos o dată sau de 2 ori, a spus Van Alden. Și acum, Knighton, sunt gata de lucru. În următoarele câteva ore fură tranzacționate rapid multe afaceri. Era 12:30 când sună telefonul și domnul Van Alden fu informat că se prezentase domnul Kettering. Knighton se uită la Van Alden și interpretă mișcarea scurtă din cap. Spuneți-i domnului Kettering să urce, vă rog. Secretarul își adună hârtiile și plecă. În pragul ușii se intersectă cu vizitatorul și Derek Kettering se dădu la o parte să-i facă loc să treacă. Apoi intră trântind ușa în spatele lui. Bună dimineața, domnule! Am auzit că sunteți foarte nerăbdător să mă vedeți. Vocea leneșă, cu inflexiunea sa ușor ironică, redeșteptă amintirile lui Van Alden. Vocea aceea avea un farmec, întotdeauna l-avusese. Se uită pătrunzător la ginerele său. Derek Kettering avea 34 de ani, era slab, cu o față îngustă și negricioasă, care chiar și acum avea ceva copilăresc. Intră, spuse amabil Van Alden, ia loc. Kettering se aruncă ușor într-un fotoliu. Se uită la socrul său cu un fel de amuzament tolerant. Nu v-am văzut de mult, domnule, remarcă el plăcut. Cam de 2 ani, aș spune. Ați văzut-o deja pe Ruth? Am văzut-o seara trecută, zise Van Alden. Arată foarte bine, nu-i așa? Spuse celălalt ușor. Nu știam că ai avut prea mare ocazie să o constați, spuse Van Alden sec. Derek ridică din sprâncene. Oh, ne întâlnim la același club de noapte uneori, spuse el aerian. Nu am de gând să umblu pe ocolite. Am sfătuit-o pe Ruth să completeze o cerere de divorț. Derek Kettering păru nemișcat. Ce drastic, îngână el. Vă deranjează dacă fumez, domnule? Își aprinse țigara, lansă un nor de fum și adăugă nonșalant. Și ce a spus Ruth? Ruth s-a hotărât să-mi urmeze sfatul. Zău? Asta e tot ce ai de spus? Întrebă Van Alden tăios. Kettering scutură scrumul în cămin. Cred, să știți, că face o mare greșeală, spuse el cu un aer detașat. Din punctul dumitale de vedere nu încape niciun dubiu, spuse Van Alden întunecat. Oh, ei, hai să nu fim porniți. În momentul de față nu mă gândeam cu adevărat la mine, mă gândeam la Ruth. Știți că sărmanul meu tutore nu o mai duce mult. Toți doctorii o susțin. Ruth ar face mai bine să aștepte câțiva ani, apoi voi fi Lord Leconbury, iar ea ar putea fi castelană de Leconbury, fapt pentru care s-a și măritat cu mine. Nu-ți voi permite nicio obrăznicie, mârâi Van Alden. Derek Kettering îi zâmbi netulburat. De acord cu dumneavoastră. Totuși, Leconbury este un domeniu foarte frumos și la urma urmei noi suntem una din cele mai vechi familii din Anglia.
În cazul în care Ruth va divorța de mine, va fi supărător pentru ea să afle că m-am recăsătorit și că o altă femeie, nu ea, s-a instalat la Lecanbury. Eu vorbesc serios, tinere." Și eu," răspunse Kettering. Stau dezastruos cu finanțele. Dacă Ruth divorțează, asta mă pune într-o situație scârboasă și, în definitiv, dacă a suportat 10 ani, de ce nu ar mai suporta un pic? Vă dau cuvântul meu de onoare că bătrânul nu o să o ducă mai mult de 18 luni și, după cum spuneam și mai înainte, ar fi păcat ca Ruth să nu obțină lucrul pentru care s-a măritat cu mine." Insinuezi că fata mea s-a măritat cu tine pentru titlu sau poziție?" Derek Kettering râse, un râs care nu era câtuși de puțin amuzant. Doar nu credeți că a fost vorba de o poveste de iubire?" întrebă el. Știu că acum 10 ani, la Paris, vorbeai cu totul altfel," spuse Van Aldin încetișor. Zău, poate că vorbeam. Știți, Ruth era foarte frumoasă, ca un înger sau o sfântă sau ceva coborât dintr-o icoană. Amintiți-vă, aveam de gând să încep o nouă viață, să mă așez la casa mea și să încep o viață de familie în cele mai înalte tradiții englezești, alături de o soție frumoasă care mă iubea. Râse din nou, un râs și mai discordant. Dar dumneavoastră nu ați crezut asta, presupun?" întrebă el. Nu am absolut niciun dubiu că te-ai însurat cu Ruth pentru banii ei," spuse Van Aldin lipsit de emoție. Iar ea s-a măritat cu mine din dragoste?" întrebă celălalt ironic. Bineînțeles." Derek Kettering se uită lung la el câteva clipe, apoi dădu din cap. Văd că asta credeți," spuse el. La fel am crezut și eu la vremea respectivă. Pot să vă asigur, scumpul meu socru, că foarte curând am fost decepționat." Nu știu unde vrei să ajungi și nici nu îmi pasă," spuse Van Aldin. Ai tratat-o îngrozitor de rău pe Ruth." Oh, am tratat-o," fu de acord Kettering, dar e tare, să știți, e fata dumneavoastră, sub moliciunea ei alb-trandafirie e tare ca granitul. Mi s-a spus că mereu ați fost considerat un bărbat tare, dar Ruth e mai tare. Oricum, iubiți o persoană mai mult decât pe dumneavoastră înșivă. Ruth nu a făcut-o și nu o va face niciodată." Destul," spuse Van Aldin. Te-am chemat aici ca să îți spun deschis ce am de gând să fac. Fata mea trebuie să-și aibă partea ei de fericire și, reține, mă are pe mine în spate." Derek Kettering se ridică și se duse lângă cămin. Stinse țigara. Când vorbi, glasul său era foarte liniștit. Mă întreb, ce vreți să spuneți exact cu asta?" Vreau să spun că ai face mai bine să nu încerci să pui bețe în roate la proces." Oh," spuse Kettering, e o amenințare?" Ia-o și așa dacă-ți place." Kettering trase un scaun de la masă. Se așeză în fața milionarului. Și, presupunând, doar de dragul discuției, că m-aș apăra la proces?" întrebă el. Van Aldin ridică din numeri. N-ai nicio șansă să te aperi, tinere prost. Întreabă-ți avocații. Ei ți-o vor spune imediat. Purtarea dumitale a fost de notorietate publică la Londra. Presupun că Ruth a făcut scandal în legătură cu Mirel. O treabă foarte prostească din partea ei. Eu nu mă bag peste prietenii ei." Ce vrei să spui?" întrebă Van Aldin tăios. Derek Kettering râse. Văd că nu știți chiar totul, domnule. Sunteți, poate, în mod natural jignit." Își luă pălăria și bastonul și se îndreptă către ușă. Nu prea-mi stă în fire să dau sfaturi, dar în cazul de față v-aș sfătui ca între tată și fiică să existe cea mai perfectă sinceritate." Ieși repede din cameră și trânti ușa în spatele lui, tocmai în clipa în care milionarul sărise în sus. Ce dracu a vrut să spună cu asta?" se întrebă Van Aldin în timp ce se lăsă să cadă din nou pe scaun. Toate neliniștile lui se întoarseră în plină forță.
Era aici ceva, un lucru căruia încă nu-i dăduse de capăt. Telefonul era lângă el. Îl apucă și formă numărul casei fiicei sale. Alo, alo, my fair, 81907? Doamna Kettering? Oh, a ieșit? A ieșit să ia prânzul. La ce oră se întoarce? Nu știți? Oh, foarte bine. Nu e niciun mesaj. Trânti supărat receptorul în furcă. La ora 2 se plimba prin cameră în așteptarea lui Gobi. Acesta din urmă fu introdus la 2:10. Ei bine? Întrebă tăios milionarul. Dar micul domn Gobi nu putea fi grăbit. Se așeză la masă, scoase o agendă de buzunar foarte ponosită și începu să citească din ea cu un glas monoton. Milionarul asculta atent cu o satisfacție crescândă. După un timp, Gobi se opri și se uită cu interes la coșul de hârtii. Spuse Van Aldin, pare foarte limpede. Procesul va merge ca gândul. Presupun că probele de la hotel sunt în regulă. Fier beton, spuse domnul Gobi și se uită răutăcios la speteaza unui fotoliu. Iar din punct de vedere financiar e la pământ. Spui că încearcă să obțină un nou împrumut? A obținut deja tot ceea ce se putea din ceea ce îi se cuvenea de la tatăl lui. Odată ce vestea divorțului se va răspândi, nu va mai primi niciun cent și nu numai asta. Obligațiile sale vor fi cumpărate și se vor face presiuni asupra lui. L-am prins, Gobi, l-am prins pe picior greșit. Bătu cu degetul în masă. Fața sa era zâmbitoare și triumfătoare. Informația pare satisfăcătoare, spuse domnul Gobi cu un glas subțirel. Acum trebuie să mă duc în Curzon Street, spuse milionarul. Îți sunt foarte îndatorat, Gobi, ești mare. Pe chipul omulețului apăru un zâmbet palid de recunoștință. Mulțumesc, domnule Van Aldin, îmi dau toată silința. Van Aldin nu se duse direct în Curzon Street. Se duse mai întâi în City, unde a avut 2 întâlniri care îi sporiră satisfacția. De aici luă metroul spre Down Street. În timp ce mergea în lungul lui Curzon Street, o siluetă ieși de la numărul 160 și o luă în direcția lui, așa încât cei 2 trecură unul pe lângă celălalt. O clipă, milionarul își imagină că putea fi chiar Derek Kettering. Înălțimea și construcția erau asemănătoare. Dar când ajunseră față în față, văzu că bărbatul era străin. Cel puțin... Nu străin. Chipul său îi redeșteptă o amintire care se asocia în mod clar cu ceva neplăcut. Își stoarse creierul, dar lucrul îi scăpa. Merse mai departe, scutârând din cap iritat. Nu putea să sufere să aibă vreo nedumerire. Ruth Kettering îl aștepta. Alergă la el și îl sărută când intră. Ei bine, tată, cum merge treaba?" Foarte bine," spuse Van Aldin, dar trebuie să schimb câteva vorbe cu tine, Ruth." Îi simți schimbarea aproape imperceptibilă. Impulsivitatea primirii ei fu înlocuită de ceva atent și pătrunzător. Se așeză într-un fotoliu mare. Ei bine, tată," întrebă ea, ce e?" L-am văzut azi dimineață pe soțul tău," spuse Van Aldin. L-ai văzut pe Derek?" Da, a spus o grămadă de lucruri, în majoritate obrăznicii. Tocmai când pleca, a zis ceva ce n-am înțeles. M-a sfătuit să fiu sigur că între tată și fiică există o sinceritate deplină. Ce a vrut să spună prin asta, Ruthie?" Doamna Kettering se mișcă ușor. Nu știu, tată. De unde să știu?" Sunt sigur că știi," spuse Van Aldin. A mai adăugat ceva despre faptul că el are prietenii lui și nu se bagă peste cei ai tăi. Dar cu asta ce a vrut?" Nu știu," spuse din nou Ruth Kettering. Van Aldin se așeză. Expresia gurii îi era amară. Ascultă, Ruth, nu am de gând să intru în afacerea asta cu ochii închiși.
Nu sunt absolut deloc sigur că soțul tău nu intenționează să ne facă probleme. Nu o să reușească, sunt sigur. Am mijloace să-l reduc la tăcere, să-i închid gura în privința averii și a tuturor celorlalte, dar trebuie să știu dacă este nevoie să apelez la aceste mijloace. Ce a vrut să spună prin faptul că tu ai prietenii tăi? Doamna Kettering ridică din numeri. Eu am o grămadă de prieteni, spuse ea neconvingător. Nu știu ce a vrut să spună. Ba știi. Vorbea ca și cum ar fi vorbit unui adversar în afaceri. Am să mă exprim mai clar. Cine e bărbatul? Care bărbat? Bărbatul, adică încotro bătea Derek. Vreun bărbat anume care este prieten cu tine. Nu trebuie să te îngrijorezi, scumpo. Sunt sigur că nu este nimic în afacerea asta, dar trebuie să ținem cont de tot ceea ce ar putea apărea în fața tribunalului. Ei pot să răsucească lucrurile astea pe toate fețele. Cine este bărbatul și cât de prietenă ești cu el? Ruth nu răspunse. Mâinile îi erau împreunate într-o încleștare nervoasă. Hai, scumpo, spuse Van Aldin cu un glas moale. Nu te teme de bătrânul tău tată. N-am fost prea aspru, nu-i așa, chiar și atunci la Paris. La dracu! Se opri străfulgerat. Deci el era. Îngână pentru sine. Mă gândeam eu că-i cunosc fața. Despre cine vorbești, tată? Nu înțeleg. Milionarul se îndreptă către ea și îi luă cu fermitate încheietura mâinii. Ascultă, Ruth, te vezi din nou cu tipul acela? Care tip? Cel pentru care ne-am certat cu ani în urmă. Știi prea bine la cine mă refer. Vrei să spui... Ezită. Te referi la contele de la Roche? Contele de la Roche, pufni Van Aldin. Ți-am zis și atunci că tipul nu era decât un escroc. Erai rău de tot încurcată cu el, dar am reușit să te smulg din ghearele lui. Da, ai reușit, spuse Ruth cu amărăciune, și m-am măritat cu Derek Kettering. Tu ai vrut-o, spuse tăios milionarul. Ea ridică din numeri. Iar acum te-ai întâlnit cu el din nou, după tot ce ți-am spus. Azi a fost aici în casă, m-am întâlnit cu el afară și, pe moment, nu am știut de unde să-l iau. Ruth Kettering își recompuse ținuta. Vreau să înțelegi un lucru, tată. În privința lui Armand te înșeli. Armand, contele de la Roche, vreau să spun. Oh, știu că în tinerețea lui au existat câteva incidente regretabile. Mi-a vorbit despre ele. Dar, ei bine, el a ținut la mine întotdeauna. Faptul că ne-ai despărțit la Paris i-a rupt inima. Iar acum... Fu întreruptă de pufnetul de indignare al tatălui său. Așadar, îl iubești pe putregaiul ăla, nu-i așa? Tu, fiica mea, Dumnezeule! Își ridică brațele. Doamne, cât de proaste sunt femeile astea! 6. Mirel. Derek Kettering ieși din apartamentul lui Van Aldin atât de precipitat, încât se ciocni cu o doamnă care trecea pe coridor. Îi ceru scuze, iar ea îi le acceptă cu un zâmbet liniștitor și trecu mai departe, lăsându-l cu impresia foarte plăcută a unei personalități domoale și a unor ochi cenușii foarte frumoși. În ciuda nonșalanței sale, întrevederea cu socrul său îl marcase mai mult decât catadixise să o arate. Prânzi de unul singur și, după aceea, ușor încruntat, se îndreptă spre somptuosul apartament locuit de doamna, cunoscută sub numele de Mirel. O franțuzoaică curățică îl întâmpină zâmbitoare. Dar intrați, domnule, doamna se odihnește." Fu condus într-o cameră lungă care îi era atât de familiară. Mirel se odihnea pe divan, sprijinită pe un număr incredibil de perne, toate în diferite nuanțe de chihlimbar, pentru a se armoniza cu auriul tenului ei. Dansatoarea era o femeie frumoasă și, dacă fața ei, sub masca-i aurie, era în realitate oarecum istovită, avea totuși un farmec bizar, iar buzele îi zâmbeau lui Derek Kettering invitându-l.
El o sărută și se aruncă într-un scaun. Cum ți-ai petrecut timpul? Doar ai zăcut, presupun. Gura portocalie se lărgi într-un zâmbet. Nu, spuse dansatoarea, am fost la lucru. Flutură o mână lungă și palidă spre pianul acoperit cu nenumărate partituri. Ambrose a fost aici, mi-a cântat la pian noua operă. Kettering dădu din cap, fără să acorde prea mare atenție. Claude Ambrose și transpunerea scenică a lui Per Gynt de Grieg nu-l interesau câtuși de puțin. Așa era Mirel, pomenise de asta doar ca să aibă prilejul să se prezinte drept Anitra. E un dans minunat, murmură ea. Am să pun în el toată pasiunea abandonului. Am să dansez acoperită de bijuterii. Ah, și apropo, dragul meu, am văzut ieri, în Bond Street, o perlă neagră. Se opri privindu-l întrebătoare. Fată dragă, spuse Kettering, nu are rost să-mi vorbești de perle negre. În momentul de față, din câte știu, purceaua e moartă în coteț. Ea reacționă repede la tonul lui. Se ridică, lărgindu-și și mai tare ochii mari și negri. Ce spui, Derek? Ce s-a întâmplat? Stimabilul meu socru e pregătit să meargă până în Pânzele Albe, spuse Kettering. Și? Cu alte cuvinte, vrea ca Ruth să divorțeze de mine. Ce prostie, spuse Mirel. De ce vrea să divorțeze de tine? Derek, Kettering rânji. În principal din cauza ta, Sherry, spuse el. Mirel ridică din umeri. Asta e o prostie, observă ea vag. O prostie foarte mare, aprobă Derek. Ce ai de gând să faci în privința asta? Întrebă Mirel. Fată dragă, ce-aș putea face? Pe de o parte, omul cu bani fără număr, de cealaltă, omul cu datorii fără număr. Nici nu se pune problema cine va învinge. Americanii ăștia sunt extraordinari, comentă Mirel, ca și cum soția ta ar ține la tine. Ei bine, ce o să facem? Întrebă Derek. Ea îl privi întrebătoare. El veni și îi luă mâinile în ale sale. Ai de gând să mă lași? Ce vrei să spui? După... Da, spuse Kettering. După, când creditorii vor veni ca lupii la stână. Țin al dracului de mult la tine, Mirel. Ai de gând să mă părăsești? Ea își trase mâinile. Știi că te ador, Derek. El surprinse nota evazivă din glasul ei. Așadar, așa stau lucrurile, nu? Șobolanii vor părăsi corabia care se scufundă. Ah, Derek! Termină, spuse el violent. Mă vei arunca ca pe o cârpă, nu-i așa? Ea ridică din umeri. Țin foarte mult la tine, mon ami. Știi că țin mult la tine. Ești fermecător, un beau garçon, dar ce n'est pas practic. Tu ești luxul pe care și-l poate permite doar un om bogat, nu? Asta e? Ia-o și așa dacă vrei. Se lăsă înapoi pe perne cu capul fluturând pe spate. Oricum țin la tine, Derek. El se duse la fereastră și rămase un timp acolo, uitându-se afară cu spatele la ea. La un moment dat, dansatoarea se ridică într-o parte, privindu-l curioasă. La ce te gândești, mon ami? El îi rânji peste umăr un rânjet ciudat care o făcu să se simtă vag neliniștită. Mă gândeam la o femeie, draga mea. O femeie, nu? Mirel turui ceva ce doar ea putea înțelege. Te gândeai la o altă femeie, nu-i așa? Oh, n-ai de ce să te amărăști, e doar un tablou închipuit, tabloul unei doamne cu ochi cenușii. Mirel întrebă tăios, când ai cunoscut-o? Derek Kettering râse și râsul lui sună ironic. Am dat peste ea pe culoarul de la hotelul Savoy. Bun, ce a spus? Din câte îmi amintesc, eu am spus, vă rog să mă scuzați. Și ea mi-a spus, nu face nimic, sau ceva în genul ăsta. Și pe urmă, insistă dansatoarea. Kettering ridică din umeri. Pe urmă, nimic. Ăsta a fost sfârșitul incidentului.
Nu înțeleg un cuvânt din ceea ce spui, declară dansatoarea. Portretul unei doamne cu ochi cenușii, murmură Derek gânditor. Doar că mai bine n-aș mai întâlni-o niciodată. De ce? S-ar putea să-mi fi purtat ghinion, femeile o fac. Mirel se strecură încetișor de pe divan, veni spre el și își întinse brațul lung ca un șarpe în jurul gâtului lui. Ești prostuț, Derek, spuse ea. Ești foarte prostuț. Ești un beau garçon și te ador, dar nu sunt făcută să fiu săracă. Nu, hotărât nu sunt făcută să fiu săracă. Nu, ascultă-mă, totul e foarte simplu. Trebuie să te împaci cu soția ta. Mă tem că asta nu o să aibă niciun efect în viața practică, spuse sec Derek. Ce tot spui? Nu înțeleg. Van Aldin, draga mea, nu face compromisuri. E tipul de om care face exact ceea ce și-a propus. Am auzit despre el, aprobă dansatoarea. E foarte bogat, nu-i așa? Aproape cel mai bogat om din America. Acum câteva zile, la Paris, a cumpărat cel mai minunat rubin din lume. Inimă de foc, îi se spune. Kettering nu răspunse. Dansatoarea continuă. Este o piatră minunată, o piatră care ar fi putut să aparțină unei femei ca mine. Îmi plac la nebunie bijuteriile, Derek. Ele îmi spun ceva. Ah, să port un rubin ca inimă de foc. Oftă ușor, apoi redeveni practică. Tu nu înțelegi lucrurile astea, Derek. Tu ești doar un bărbat. Van Aldin va da aceste rubine fiicei sale, presupun. E singurul lui copil. Da. Atunci când moare, ea îl va moșteni. Va fi o femeie bogată. Este deja bogată, spuse sec Kettering. Când s-a măritat, i-a trecut câteva milioane pe numele ei. Câteva milioane, dar asta e imens. Și dacă ar muri brusc, totul ți-ar reveni ție? Cum stau lucrurile acum, da, spuse încetișor Kettering. Din câte știu eu, nu are un testament. Mon Dieu, exclamă dansatoarea, dacă ar muri, ce grozav s-ar rezolva totul. Urmă un moment de pauză, apoi Derek Kettering izbucni în râs. Îmi place mintea ta simplă și practică, Mirel, dar mă tem că dorința ta nu se va împlini. Soția mea este o persoană extrem de sănătoasă. Bien, spuse Mirel, există și accidente. El o privi pătrunzător, dar nu răspunse. Ea continuă. Dar ai dreptate, mon ami, nu trebuie să insistăm asupra posibilităților. Acum, ascultă, micul meu, Derek, nu trebuie să mai existe discuții despre divorț. Soția ta trebuie să renunțe la idee. Și dacă nu vrea? Ochii dansatoarei se îngustară. Cred că va vrea, prietene. Nu e una din acelea cărora le place publicitatea. Există vreo 2 istorioare drăguțe pe care nu i-ar plăcea ca prietenii ei să le citească în ziare. La ce te referi? Întrebă tăios Kettering. Mirel râse cu capul dat pe spate. Parbleu, mă refer la domnul ce-și spune Comte de la Roche. Știu totul despre el. Sunt pariziancă, nu uita. A fost iubitul ei înainte să se mărite cu tine, nu-i așa? Kettering o apucă repede de umeri. Asta e o minciună și te rog, reține că la urma urmelor vorbești despre soția mea. Mirel se trezi puțin. Voi, englezii, sunteți extraordinari, se plânse ea. Oricum, aș spune că s-ar putea să ai dreptate. Americanii sunt așa de reci, nu-i așa? Dar ai să-mi dai voie să-ți spun, mon ami, că a fost iubita lui înainte să se mărite cu tine și că tatăl ei s-a amestecat și l-a trimis pe conte la treburile lui. Și ce-a mai plâns micuța mademoiselle, dar s-a supus. Totuși, Derek, tu trebuie să știi tot atât de bine ca mine că acum e cu totul altă poveste. Îl vede aproape zilnic, iar pe 14 pleacă la Paris să se întâlnească cu el. De unde știi toate astea?" întrebă Kettering. Eu am prieten la Paris, dragul meu Derek, care îl cunosc bine pe conte. Totul este aranjat.
Ea spune că are de gând să meargă pe Riviera, dar în realitate se întâlnește cu contele la Paris și cine știe. Da, ascultă ce-ți spun, totul e aranjat. Catherine rămase nemișcat. Așa că vezi dacă ești deștept, o ai în buzunarul de la haină, turui dansatoarea. Poți să-i faci viața grea. Oh, pentru numele lui Dumnezeu, taci! Strigă Catherine. Închideți afurisita aia de gură. Râzând, Mirel se lăsă să cadă pe divan. Catherine își apucă pălăria și paltonul și părăsi apartamentul, trântind violent ușile. Dansatoarea rămase pe divan, râzând încetișor. Era mulțumită de treaba pe care o făcuse. 7. Scrisori. Doamna Samuel Harfield îi transmise complimentele ei domnișoarei Catherine Grey și dorește să arate că, date fiind împrejurările pe care poate domnișoara Grey nu le cunoaște, după ce scrisese până acum fluent, doamna Harfield ajunse într-un impas, reținută de ceea ce pentru multe persoane se dovedise a fi o greutate de netrecut, și anume greutatea de a te exprima fluent la persoana a treia. După câteva minute de ezitare, doamna Harfield rupse foaia de hârtie și o luă de la capăt. Dragă domnișoară Grey, apreciind pe deplin modul adecvat în care te-ai achitat de îndatoriri față de verișoara mea, Emma, a cărei moarte recentă a fost pentru noi toți o mare lovitură, nu pot decât să-ți scriu... Doamna Harfield ajunse din nou într-un impas. Odată în plus, scrisoarea fu expediată la coșul de hârtii. Abia după încercări nereușite, doamna Harfield izbuti să dea la iveală o scrisoare care să o satisfacă. Aceasta fu sigilată și marcată în mod corespunzător și adresată domnișoarei Grey, Little Crampton, St. Mary Mead, Kent. Iar în dimineața următoare, la micul dejun, zăcea lângă tava doamnei, în compania unei comunicări mult mai importante, închise într-un plic lung albastru. Catherine Grey deschise mai întâi scrisoarea doamnei Harfield. Produsul finit suna în modul următor. Dragă domnișoară Grey, soțul meu și cu mine dorim să-ți transmitem mulțumirile noastre pentru serviciile pe care le-ai adus verișoarei noastre Emma. Moartea ei a fost o mare lovitură pentru noi, deși firește eram la curent cu faptul că mintea ei o părăsise de câtva timp. Am înțeles că ultimele ei dispoziții testamentare au avut un caracter deosebit de ciudat și că, firește, n-ar sta în picioare în fața nici unui tribunal. Nu mă îndoiesc că, cu obișnuitul dumitale bun simț, ți-ai dat deja seama de acest fapt. Soțul meu spune că e mai bine ca problemele acestea să se aranjeze în mod particular. Vom fi încântați să-ți dăm cele mai bune recomandări pentru un post similar și sperăm că vei vrea să accepți și un mic cadou. Crede-mă, dragă domnișoară Grey, cu cordialitate, a dumitale Mary Ann Harfield. Catherine Grey citi scrisoarea în întregime, zâmbi ușor și o citi și a doua oară. Când în cele din urmă lăsă scrisoarea jos, fața ei era deosebit de amuzată. Apoi luă a doua scrisoare. După ce o parcurse repede, o lăsă jos și privi fix drept în față. De data asta nu mai zâmbea. Pentru cineva care ar fi urmărit-o, ar fi fost cu adevărat greu să ghicească ce emoții zăceau în spatele acelei priviri liniștite, gânditoare. Catherine Grey avea 33 de ani, provenea dintr-o familie bună, dar tatăl ei pierduse toată averea și Catherine trebuise să muncească pentru a se întreține de la o vârstă fragedă. Întocmai împlinise 23 de ani când intrase ca însoțitoare la bătrâna doamnă Harfield. Era bine cunoscut faptul că bătrâna doamnă Harfield era dificilă. Însoțitoarele veneau și plecau cu rapiditate. Ajungeau pline de speranță și, de obicei, plecau în lacrimi. Dar în momentul în care Catherine Grey puse piciorul în Little Crampton, în urmă cu 10 ani, se instaură o pace perfectă. Nimeni nu știa cum se petrecuseră lucrurile. Se spune că darul vrăjitoriei îl ai prin naștere, nu ți-l poți face.
Catherine Gray se născuse cu puterea de a dirija doamne bătrâne, câini și băieței și o făcea aparent fără niciun efort. La 23 de ani fusese o fată liniștită cu ochi frumoși. La 33 era o femeie liniștită cu aceiași ochi cenușii care priveau strălucitori lumea cu un gen de seninătate fericită pe care nimic nu o putea clătina. Mai mult, se născuse cu simțul umorului pe care încă îl mai poseda. În timp ce stătea la masă privind drept în fața ei, se auzi soneria, însoțită de un foarte energic ratatat al ciocănelului. În minutul următor, micuța servitoare deschise ușa și anunță cam gâtuit: doctorul Harrison. Masivul doctor, între două vârste, se năpusti în cameră cu energia și impetuozitatea prevestite de bătăile în ușă. Bună dimineața, domnișoară Gray! Bună dimineața, doctore Harrison! Am picat de vreme, început doctorul, în cazul în care ai primit vești deja de la una din verișoarele Harfield. Doamna Samuel, așa își spune, o persoană cu adevărat veninoasă. Fără o vorbă, Catherine ridică scrisoarea doamnei Harfield și o înmână. Foarte amuzată, îl urmări cum o citește, încruntarea sprâncenelor stufoase, pufnetul și mormăitul de dezaprobare. El o trânti din nou pe masă. Cu adevărat monstruos, tună el. Să nu te necăjești, draga mea. Vorbesc ca să se afle în treabă. Intelectul doamnei Harfield era tot atât de bun ca al dumitale sau ca al meu și nu vei găsi pe nimeni care să afirme contrariul. Nu au nimic pe care să se bazeze și ei știu asta. Toată vorbăria aia despre adusul în fața tribunalului este un adevărat bluf. De aici, această încercare a lor de a scăpa de dumneata pe ocolite și, ascultă aici, draga mea, nu-i lăsa să te ducă cu zăhărelul. Nu-ți imagina că e de datoria dumitale să dai banii din mână sau vreo altă prostie, ținând de conștiință sau de scrupule. Mă tem că încă nu mi-a trecut prin cap să am scrupule, spuse Catherine. Toți oamenii aceștia sunt rude depărtate ale soțului doamnei Harfield și nu au venit niciodată lângă ea și nici nu au cerut vreo veste despre ea cât timp a trăit. Ești o femeie cu bun simț, răspunse doctorul. Știu mai bine decât nimeni altul că ai avut o viață grea în ultimii 10 ani. Ești pe deplin îndreptățită să te bucuri de economiile bătrânei atâtea câte au fost. Catherine zâmbi gânditoare. Atâtea câte au fost, repetă ea. Nu aveți nicio idee de sumă, doctore? Ei bine, presupun că destul ca să aducă 500 de lire pe an sau așa ceva. Catherine dădu din cap. Așa mă gândeam și eu, spuse ea. Acum citiți asta. Îi înmână scrisoarea pe care o luase din plicul lung albastru. Doctorul o citi și scoase o exclamație de uimire. Imposibil, murmură el, imposibil. Ea a fost unul dintre primii acționari de la Mortaults. Acum 40 de ani trebuie să fie avut un venit de 8 sau 10.000 pe an. Sunt sigură că nu a cheltuit niciodată mai mult de 400 pe an. Era mereu extrem de grijulie cu banii. Totdeauna am crezut că era obligată să fie grijulie și cu ultimul penny. Și în tot timpul acesta venitul s-a acumulat. Draga mea, ești pe cale de a deveni o femeie foarte bogată. Catherine Gray dădu din cap. Da, spuse ea, sunt. Vorbea pe un ton detașat, impersonal, ca și cum ar fi privit situația din afară. Ei bine, spuse doctorul, pregătindu-se să plece, te felicit din inimă. Dădu un bobârnac scrisorii doamnei Samuel Harfield. Nu te îngrijora din cauza acestei femei și a scrisorii ei odioase. Nu e o scrisoare chiar odioasă, spuse domnișoara Gray tolerantă. Date fiind împrejurările, cred că este un lucru aproape normal. Uneori am mari îndoieli în ceea ce te privește, spuse doctorul. De ce? Din cauza lucrurilor pe care le găsești perfect normale. Catherine Gray râse. La prânz, doctorul Harrison îi relată marea veste soției sale. Ea păru foarte emoționată.
Ciudata doamnă Harfield, ce de bani avea, mă bucur că i-au rămas lui Catherine Grey. Fata asta e o sfântă." Doctorul se strâmbă. Întotdeauna mi-am imaginat că sfinții trebuie să fie oameni foarte dificili. Catherine Grey este prea umană pentru o sfântă." "E o sfântă cu simțul umorului," spuse soția doctorului, făcând cu ochiul. "Și, deși nu cred că ai observat vreodată, arată extrem de bine." "Catherine Grey?" Doctorul era sincer surprins. "Are ochi foarte frumoși, știu." "Oh, voi bărbații!" strigă soția lui, "orbi precum cârtițele." "Catherine are în ea toate atributele frumuseții, tot ce-i lipsește sunt hainele." "Haine? Poftim, ce-i cu hainele ei? Întotdeauna arată foarte drăguț." Doamna Harrison scoase un oftat exasperat, iar doctorul se ridică, pregătindu-se să meargă la treburile lui. "Ai putea veghea asupra ei, Polly," sugeră el. "Am să o fac," spuse prompt doamna Harrison. Își făcu apariția în jurul orei 3. "Mă bucur atât de mult, draga mea," spuse ea cu căldură, în timp ce scutura mâna lui Catherine. "Și se va bucura și toată lumea din sat." "E foarte drăguț din partea dumneavoastră că ați venit să mi-o spuneți," răspunse Catherine. "Speram să veniți pentru că doream să vă întreb despre Johnny." "Oh, Johnny! Ei, bine?" Johnny era fiul cel mai mic al doamnei Harrison. În clipa următoare își dădu drumul, relatând o lungă istorie în care polipii și amigdalele lui Johnny dețineau rolul principal. Catherine asculta cu simpatie. Obiceiurile mor greu. În ultimii 10 ani, ascultarea fusese soarta ei. "Draga mea, mă întreb dacă ți-am povestit vreodată despre balul naval de la Portsmouth, când lordul Charles mi-a admirat toaleta." Și liniștită, cu blândețe, Catherine replica: "Cred că mi-ați povestit, doamnă Harfield, dar am uitat. Vreți să-mi spuneți din nou?" Și atunci bătrâna doamnă o lua de la capăt cu numeroase corecturi și opriri și o grămadă de amănunte reamintite. Iar jumătate din mintea lui Catherine asculta, spunând mecanic, exact lucrurile care trebuiau când bătrâna doamnă se oprea. Acum, cu același ciudat sentiment de dualitate cu care era obișnuită, o asculta pe doamna Harrison. După o jumătate de oră, aceasta din urmă își reveni brusc. "Am vorbit tot timpul despre mine," exclamă ea, "și am venit aici ca să vorbim despre dumneata și despre planurile dumitale." "Nu știu dacă am vreunul încă." "Draga mea, doar nu ai de gând să rămâi aici." Catherine zâmbi în fața groazei din glasul celeilalte. "Nu, cred că am să călătoresc. N-am prea văzut lumea, să știți." "Cred și eu. Trebuie să fi fost îngrozitor pentru dumneata să fii închisă aici toți anii aceștia." "Nu știu," spuse Catherine. "Am avut multă libertate." Prinse căutătura celeilalte și se înroși ușor. "Trebuie că sună prostește să spun asta. Firește, nu am avut multă libertate în sensul strict fizic." "N-aș zice," suflă doamna Harrison, amintindu-și că Catherine a rare ori avusese acel lucru folositor, o zi liberă. "Într-un fel, faptul că ești legat fizic îți creează o grămadă de avantaje pe plan mental. Întotdeauna ești liber să gândești. Am avut tot timpul un minunat sentiment de libertate a minții." Doamna Harrison clătină din cap. "Nu pot să înțeleg." "Oh, dacă ați fi fost în locul meu! Însă, oricum, simt că vreau o schimbare. Vreau să se întâmple ceva. Oh, nu mie, n-am vrut să spun asta. Dar să fiu în mijlocul lucrurilor, lucruri palpitante, chiar dacă sunt doar o spectatoare. Știți, în St. Mary Mead nu se întâmplă nimic." "Chiar că nu se întâmplă," spuse doamna Harrison cu fervoare. "Am să mă duc mai întâi la Londra," spuse Catherine. "Oricum, trebuie să mă văd cu avocații. După aceea, cred că am să plec în străinătate." "Foarte drăguț." "Dar, firește, mai înainte de toate..." "Da?"
Trebuie să-mi iau niște haine." Exact ce i-am spus și eu lui Arthur azi de dimineață," strigă soția doctorului. "Știi, Catherine, dumneata ai putea să arăți extraordinar de frumoasă dacă ai încerca." Domnișoara Grey râse. "Oh, nu cred că ar putea ieși vreodată vreo frumusețe din mine," spuse ea sinceră, "dar o să mă încânte să am niște lucruri cu adevărat bune. Mă tem că vorbesc îngrozitor de mult despre mine." Doamna Harrison o privi pătrunzător. "Pentru dumneata trebuie să fie o experiență chiar ca în romane," spuse ea sec. Înainte de a părăsi satul, Catherine se duse să-și ia la revedere de la bătrâna domnișoară Wiener. Domnișoara Wiener era cu 2 ani mai bătrână decât doamna Harfield, dar mintea ei era preocupată în principal de succesul cu care reușise să supraviețuiască prietenei sale. "Nu te-ai fi gândit că am să-i supraviețuiesc lui Jane Harfield, nu-i așa?" o întrebă ea triumfătoare pe Catherine. "Ea și cu mine am fost împreună la școală și acum, uită-ne, ea s-a dus, iar eu am rămas. Cine ar fi crezut?" "Dumneavoastră ați mâncat întotdeauna pâine neagră la cină, nu-i așa?" îngână mecanic Catherine. "Ce ciudat că ți-amintești asta, draga mea. Da, dacă Jane Harfield ar fi avut o felie de pâine neagră în fiecare seară, iar la mesele ei ar fi luat un ușor stimulant, azi ar fi fost aici." Bătrâna doamnă se opri, tând din cap triumfătoare, apoi, amintindu-și brusc, adăugă: "Așadar am auzit că ai dat de o grămadă de bani? E bine, ai grijă și ai de gând să pleci la Londra să te distrezi? Să nu te gândești că ai să te măriți totuși, draga mea, pentru că n-ai să te măriți. Nu ești genul care să atragă bărbații și, pe lângă asta, ești trecută. Câți ani ai acum?" 33, răspunse Catherine. "Ei bine," remarcă cu îndoială domnișoara Wiener, "nu-i așa de rău. Firește, ți-ai pierdut prospețimea de la început." "Mă tem că așa este," spuse Catherine. "Dar ești o fată foarte drăguță," spuse cu amabilitate domnișoara Wiener, "și sunt sigură că pentru un bărbat ar fi mult mai bine să te ia pe tine de soție în locul uneia din acele flușturatice care au apărut în ziua de azi, arătându-și picioarele mai mult decât s-ar fi așteptat vreodată creatorul de la ele. La revedere, draga mea, și sper că ai să te distrezi, dar în viața asta lucrurile sunt rareori ceea ce par." Întărită sufletește de aceste profeții, Catherine își luă la revedere. Jumătate din sat veni să o conducă la gară, inclusiv mica servitoare bună la toate, Alice, care aduse un buchet legat strâns cu sârmă și plânse sincer. "Nu sunt multe ca ea," suspină Alice când trenul se pierdu definitiv în zare. "Când Charlie m-a părăsit pentru fata aia de la lăptărie, nimeni nu a putut fi mai bun decât a fost domnișoara Grey și, deși era strictă în privința lucrurilor din alamă și a prafului, întotdeauna observa când lustruiai mai mult un obiect. Mi-aș fi dat oricând viața pentru ea, o doamnă adevărată, așa o numesc eu." Aceasta fu plecarea lui Catherine din St. Mary Mead. 8. Lady Templin scrie o scrisoare. "Bun," spuse Lady Templin, "bun." Lăsă deoparte Daily Mail și se uită peste întinderea albastră a Mediteranei. O ramură de mimoză aurie, atârnând deasupra capului ei, crea efectiv o ramă pentru un tablou foarte frumos. O doamnă cu părul auriu și ochi albaștri într-un foarte frumos neglijeu. Dacă părul auriu și nuanțele de roz alb ale tenului se datorau artei coafurii și machiajului, ochii albaștri ai doamnei erau un dar al naturii și la 44 de ani, Lady Templin putea fi încă considerată o frumusețe. Deși arăta încântător, Lady Templin, pentru prima oară, nu se gândea la ea însăși. Altfel spus, nu se gândea la felul cum arăta, era absorbită de lucruri mult mai grave. Lady Templin era un binecunoscut personaj de pe Riviera și petrecerile ei de la Villa Marguerite erau apreciate pe drept. Era o femeie cu o experiență considerabilă și avusese 4 bărbați.
Primul fusese doar o indiscreție și doamna rareori se referea la el. Avusese bunul simț să moară cu o promptitudine binevenită și văduva lui se căsători după aceea cu un bogat fabricant de nasturi. După 3 ani de viață conjugală, și el plecă spre alte sfere. Se spunea că după o seară plăcută petrecută în compania unor fermecătoare însoțitoare. După el veni vicontele Templin, care o plasase pe Rosalie pe acele înălțimi spre care ea tinsese întotdeauna. Când se căsători pentru a 4-a oară, rămase cu titlul. Această a 4-a aventură fusese întreprinsă din pură plăcere. Domnul Charles Evans, un tânăr de 27 de ani, extrem de arătos, cu maniere încântătoare, mare iubitor de sport și de plăceri lumești, nu avusese absolut niciun ban. Lady Templin era foarte încântată și satisfăcută de viață în general, dar uneori se întâmpla să aibă oarecare preocupări bănești. Fabricantul de nasturi îi lăsase văduvei sale o avere considerabilă, dar după cum spunea Lady Templin, se dusese ba pe una, ba pe alta. Una fiind deprecierea acțiunilor din cauza războiului, alta fiind extravaganțele fostului Lord Templin. Încă era binișor înstărită, dar să fii binișor înstărit nu era ceva mulțumitor pentru cineva cu temperamentul lui Rosalie Templin. Astfel că, în această deosebită dimineață de ianuarie, deschise larg ochii săi albaștri în timp ce citea o anumită știre și exclamă acea neangajantă monosilabă: "Bun." Cealaltă ocupantă a balconului, în afară de ea, era fiica sa, onorabila Lennox Templin. O fată ca Lennox era ca un ghimpe dătător de durere în coasta lui Lady Templin, o fată fără niciun tact, care de fapt arăta mai în vârstă decât anii pe care îi avea și a cărei formă deosebit de sardonică de umor se dovedea cel puțin stânjenitoare. "Dragă," spuse Lady Templin, "imaginează-ți." "Ce e?" Lady Templin ridică Daily Mail, îl întinse fiicei sale și arătă cu un deget tremurător paragraful care îi reținuse interesul. Lennox îl citi fără nicio urmă din emoția manifestată de mama sa. Înapoi ziarul. "Și ce-i cu asta?" întrebă ea. "Chestii ca astea se întâmplă tot timpul. La țară mor mereu bătrâne zgârie brânză care își lasă averea de milioane umilelor lor însoțitoare." "Da, dragă, știu," spuse mama sa, "și aș spune chiar că averea nu e deloc atât de mare cum scrie aici. Ziarele exagerează întotdeauna. Dar dacă ai reduce-o măcar și la jumătate." "Ei bine, nu ne-a fost lăsată nouă," spuse Lennox. "Nu chiar, dragă," spuse Lady Templin, "dar fata această Catherine Grey, este de fapt o verișoară de-a mea, una din familia Grey, din Worcestershire, ramura Edgeworth, propria mea verișoară, închipuieți." "Aha," spuse Lennox. "Și mă întrebam." "Nouă ce ne revine," termină Lennox cu acel zâmbet pieziș, care mamei sale îi venea întotdeauna greu să-l înțeleagă. "Oh, dragă," spuse Lady Templin cu o ușoară notă de reproș. Era foarte ușoară pentru că Rosalie Templin se obișnuise cu felul deschis de a vorbi al fetei sale și cu ceea ce ea numea modul stânjenitor al lui Lennox de a pune problemele. "Mă întrebam dacă," spuse Lady Templin, adunându-și din nou sprâncenele artistic pensate, "Oh, bună dimineața, Chubby, dragule, te duci să joci tenis? Ce drăguț!" Cel numit Chubby îi zâmbi blând, remarcă într-o doară ce grozav arăți în chestia asta de culoarea piersicii și, trecând pe lângă ele, coborî scările. "Dragul de el," spuse Lady Templin, privind cu afecțiune în urma soțului său. "Stai să văd, ce spuneam?" "Ah," își îndreptă din nou mintea spre afaceri. "Mă întrebam..." "Oh, pentru numele lui Dumnezeu, continuă, e a 3-a oară când spui asta." "Bine, dragă, mă gândeam că ar fi foarte drăguț dacă i-am scrie dragei de Catherine și i-am propune să ne facă o mică vizită aici. Normal, nu este deloc obișnuită cu societatea.
Ar fi foarte bine pentru ea să fie lansată de propriile ei rude. Un avantaj pentru ea și un avantaj pentru noi. De cât te-ai gândit să o ușurezi?" întrebă Lennox. Mama ei o privi cu reproș și îngână. Vom ajunge noi în cele din urmă la vreun aranjament financiar, firește. Ce s-a dus pe una pe alta? Războiul, sărmanul tău tată." Iar acum Chubby," spuse Lennox. El este un lux costisitor." Din câte îmi amintesc, era o fată drăguță," îngână Lady Templin, continuându-și gândurile, liniștită. Niciodată nu voia să iasă în față, nu era o frumusețe și niciodată nu a vânat bărbații." Deci îl va lăsa în pace pe Chubby," spuse Lennox. Lady Templin se uită la ea și protestă. Chubby niciodată n-ar..." începu ea. Nu, cred că nu," spuse Lennox. Își cunoaște prea bine interesele." Dragă, ai un fel atât de grosolan de a te exprima?" Regret," spuse Lennox. Lady Templin își înfășură mai strâns neglijeul și adună Daily Mail, gentuța și câteva scrisori ciudate. Am să-i scriu imediat dragei de Catherine," spuse ea, și am să-i amintesc frumoasele zile petrecute la Edgeworth." Se duse în casă, cu ochii sclipind de planurile care îi încolțiseră în minte. Cum nu se întâmplase în cazul doamnei Samuel Harfield, cuvintele se înfiripară cu mare ușurință. Acoperi 4 foi fără pauză sau vreun efort și, recitindu-le, nu găsi de cuviință să schimbe niciun cuvânt. Catherine primi scrisoarea în dimineața sosirii sale la Londra. Dacă citi sau nu printre rânduri, este altă problemă. O puse în poșetă și porni la întâlnirea pe care o avea cu avocații doamnei Harfield. Firma era un vechi stabiliment din Lincoln's Inn Fields și după câteva minute de așteptare, Catherine se trezi în prezența celui mai important dintre patroni, un bărbat în vârstă, blând, cu ochi albaștri pătrunzători și atitudine părintească. În 20 de minute discutară testamentul doamnei Harfield și diferite probleme legale, apoi Catherine îi înmână avocatului scrisoarea doamnei Samuel. Cred că ar fi mai bine să vă arăt asta," spuse ea, deși e într-adevăr ridicolă. El o citi cu un zâmbet ușor. E o provocare destul de grosolană, domnișoară Grey. Cred că nu trebuie să vă spun că acești oameni nu au niciun drept asupra averii și dacă îndrăznesc să conteste testamentul, niciun tribunal nu-i va susține." Așa mă gândeam și eu." Natura umană nu e întotdeauna foarte înțeleaptă. În locul doamnei Samuel Harfield, aș fi fost mai înclinat să apelez la generozitatea dumneavoastră." Acesta este unul din lucrurile pe care vroiam să le discut cu dumneavoastră. Aș vrea ca o anumită sumă să le revină acestor oameni." Nu aveți nicio obligație." Știu asta." Iar ei nu o vor lua ca atare. Își vor închipui probabil că este o încercare de a-i cumpăra, deși nu vor refuza banii nici sub această formă." Îmi dau seama, dar nu e nicio cale." V-aș sfătui, domnișoară Grey, să vă scoateți ideea asta din cap." Știu că aveți perfectă dreptate, dar oricum rămân pe poziție." Se vor năpusti asupra banilor, iar după aceea vor abuza tot mai mult de dumneavoastră." Bun," spuse Catherine, să abuzeze dacă le place. Fiecare avem felul nostru de a ne distra. În definitiv, erau singurele rude ale doamnei Harfield și, deși au disprețuit-o ca pe o rudă săracă și nu i-au dat nicio atenție cât era în viață, mi se pare nedrept să nu primească chiar nimic." Își susținu și își impuse punctul de vedere împotriva opoziției judecătorului, iar când mai târziu ieși pe străzile Londrei, avea un foarte plăcut sentiment că își putea cheltui banii în mod liber și că își putea face orice planuri dorea. Următorul pas întreprins fu să intre în salonul de modă al unei renumite croitorese. Fu primită de o franțuzoaică suplă în vârstă, semănând cumva cu o ducesă visătoare. Catherine îi vorbi cu o oarecare naivitate. Aș vrea, dacă se poate, să mă las în mâinile dumneavoastră.
Am fost săracă toată viața și nu cunosc nimic despre haine, dar acum mi-au parvenit niște bani și vreau să arăt cu adevărat bine îmbrăcată." Franțuzoaica fu încântată. Avea un temperament de artist, care în acea dimineață îi fusese întunecat de vizita unei regine argentiniene a cărnii, care insistase în a alege acele modele care se potriveau cel mai puțin cu tipul ei flamboiant de frumusețe. O scrută pe Catherine cu ochi inteligenți și pătrunzători. "Da, da, va fi o plăcere. Mademoiselle are o siluetă foarte frumoasă. Liniile cele simple îi vor veni cel mai bine. De asemenea, este très anglez. Unii s-ar putea să se simtă ofensați dacă le spun asta, dar domnișoara nu. Un bel anglez. Niciun stil nu poate fi mai încântător." Atitudinea contemplativă a visătoarei ducese se întrerupse brusc. Strigă la diferite manechine: "Clotilde, Virginie, repede, micuțele mele, aduceți-mi micul tailleur gris clair și robe de soirée soupir d'automne. Marcel, copila mea, costumașul de crêpe de champ de culoarea mimozei." A fost o dimineață încântătoare. Marcel, Clotilde, Virginie, plictisite și disprețuitoare, se mișcau încetișor prin preajmă, rotindu-se și înclinându-se în maniera elegantă a manechinelor. Ducesa stătea lângă Catherine și înregistra într-un mic carnețel: "O alegere excelentă, mademoiselle. Mademoiselle are bun gust." "Da, chiar așa. Dacă, după cum presupun, domnișoarea vrea să meargă în iarna asta pe Riviera, nu poate face o alegere mai bună decât aceste costumașe." "Să mai văd odată rochia aceea de seară," spuse Catherine, "cea mauve-roz." Virginie apăru învârtindu-se încetișor. "Asta e cea mai drăguță din toate," spuse Catherine, în timp ce admira eleganta compoziție din mauve, gris și bleu. "Cum îi spuneți?" "Soupir d'automne. Da, da, asta e cu adevărat o rochie pentru domnișoara." De ce, după ce părăsi salonul croitoriei, cuvintele acelea îi reveniră în minte lui Catherine, provocându-i un ușor sentiment de tristețe? Soupir d'automne, asta e cu adevărat o rochie pentru domnișoara. Toamna, da, toamna era pentru ea. Nu cunoscuse niciodată primăvara sau vara și nu avea să le mai cunoască. Ceva ce pierduse și nu îi va fi dat niciodată din nou. Toți acești ani de robie în Saint-Méry-Med și toată viața care trecuse pe lângă ea. "Sunt o proastă," spuse Catherine, "sunt o proastă. Ce vreau? Eram mai fericită acum o lună decât sunt acum." Scoase din geantă scrisoarea pe care o primise în acea dimineață de la Lady Templin. Catherine nu era proastă. Ea înțelese nuanța acelei scrisori și nu se lăsă înșelată de motivul bruștei dovezi de afecțiune pe care Lady Templin o arătă unei verișoare de mult uitate. Profitul și nu plăcerea o făceau pe Lady Templin să fie atât de nerăbdătoare să se afle în compania dragei sale verișoare. Ei bine, de ce nu? Va fi profit de ambele părți. "Mă voi duce," spuse Catherine. Cum mergea pe Piccadilly, intră într-o agenție de voiaj să rezolve problema pe loc. Trebuie să aștepte câteva minute. Bărbatul cu care era ocupat funcționarul mergea tot pe Riviera. Toată lumea mergea pe Riviera, gândi ea. Ei bine, pentru prima dată în viața ei, va face și ea ceea ce făcea toată lumea. Bărbatul din fața ei se întoarse brusc și ea îi luă locul. Îi înaintă cererea funcționarului, dar în același timp mintea ei era pe jumătate ocupată cu altceva. Fața acelui bărbat era într-un fel familiară. Unde-l mai văzuse? Brusc își reaminti. În dimineața aceea, în fața camerei ei de la Savoy, se ciocnise cu el pe culoar. Ciudată coincidență să dea peste el de 2 ori într-o zi. Se uită peste umăr, încolțită de un sentiment inexplicabil de neliniște. Bărbatul stătea în pragul ușii uitându-se la ea. Catherine fu străbătută de un fior rece. Sentimentul acut al unei tragedii, al unei nenorociri iminente puse stăpânire pe ea.
Apoi, obișnuitul ei bun simț o făcu să se scuture de această impresie și își îndreptă întreaga atenție asupra a ceea ce îi spunea funcționarul. 9. O ofertă refuzată. Faptul că Derek Kettering își permitea să-și piardă calmul era un lucru ciudat. Caracteristica lui principală, oricât de strâmtorată ar fi fost situația, era insolența. Acum însă, părăsind apartamentul lui Mirel, își revenise. Avea nevoie de calm. Situația în care se afla era mai îngrijorătoare decât fusese vreodată și, în calea lui, apăruseră probleme neprevăzute pe care nu știa cum să le abordeze. Pășea adâncit în gânduri. Avea fruntea încruntată, iar atitudinea sa nu mai păstra nicio urmă din acea nepăsare blândă care îl caracteriza. În minte îi se înfiripau diferite variante. S-ar fi putut spune despre Derek Kettering că nu era atât de prost precum părea. Vedea diferite căi pe care ar fi putut să o apuce. Îndeosebi una. Dacă o dădea la o parte, era doar pentru moment. Situațiile disperate necesită soluții disperate. Își judecase corect socrul. Un război între Derek Kettering și Rufus Van Alden nu putea sfârși decât într-un singur fel. Derek blestemă în gând banii și puterea banilor. Străbătu St. James Street, traversă Piccadilly și se îndreptă spre Piccadilly Circus. În timp ce trecea prin fața agenției de voiaj a domnilor Thomas Cook and Sons, pașii săi se încetiniră. Oricum trecu mai departe, frământând încă problema în minte. În cele din urmă dădu scurt din cap și se întoarse brusc. Atât de brusc încât se ciocni cu doi trecători care mergeau în urma lui. De data aceasta nu trecu pe lângă agenția Cook, ci intră. Biroul era aproape gol și fu primit îndată. Vreau să merg săptămâna viitoare la Nisa. Vreți să-mi dați câteva amănunte? Pe ce dată, domnule? Pe 14. Care este cel mai bun tren? Firește, cel mai bun este cel căruia îi se spune trenul albastru. În felul acesta evitați obositoarele probleme cu vama la Calais. Derek dădu din cap. Toate astea le știa foarte bine. 14 este destul de curând, murmură funcționarul. Locurile la trenul albastru sunt aproape toate ocupate. Vezi dacă este vreo cușetă liberă, spuse Derek. Dacă nu... Își lăsă fraza neterminată și zâmbi ciudat. Funcționarul dispăru câteva minute, apoi se întoarse. E în regulă, domnule, mai sunt încă 3 cușete libere. Am să completez un bilet pentru dumneavoastră. Pe ce nume? Pavet, spuse Derek. Îi dădu adresa apartamentului său din Jermyn Street. Funcționarul termină de scris, îi dori politicos lui Derek o dimineață plăcută și își îndreptă atenția spre următorul client. Vreau să merg la Nisa, pe 14. Nu există cumva un tren numit trenul albastru? Derek se uită înapoi rapid. Coincidență, o ciudată coincidență, își aminti cuvintele pe jumătate stranii pe care îi le spusese lui Mirel. Portretul unei doamne cu ochi cenușii, nu cred că am să o mai văd vreodată. Dar o văzuse din nou, ba mai mult, ea își propusese să călătorească spre Riviera în aceeași zi cu el. Preț de o clipă se simți străbătut de un fior. Într-un fel era superstițios. Pe jumătate râzând, spusese că femeia aceasta s-ar putea să-i aducă ghinion. Dar dacă asta avea să se dovedească adevărat? Din ușă întoarse capul și o privi cum vorbea cu funcționarul. Pentru prima dată, memoria nu-i juca o farsă. O doamnă în adevăratul sens al cuvântului, nu foarte tânără, nici deosebit de frumoasă, dar avea ceva, ochi cenușii care poate vedeau prea mult. În momentul în care ieșea pe ușă, știa că într-un anumit fel îi era teamă de această femeie. Avea un sentiment al fatalității. Se întoarse în apartamentul său din Jermyn Street și își chemă omul. Ia cecul acesta, Pavet, și du-te la firma Cook din Piccadilly. Sunt acolo niște bilete reținute pe numele tău. Plătește-le și adu-le înapoi. Foarte bine, domnule. Pavet ieși.
Derek se plimbă prin cameră, apoi se apropie de masă și luă o mână de scrisori. Toate îi erau atât de familiare. Note de plată mici și note de plată mari și toate cerând să fie plătite. Tonul cererii era încă politicos. Derek știa că acel ton politicos avea să se schimbe foarte curând dacă o anumită știre devenea publică. Se aruncă morocănos într-un fotoliu mare de piele. O strâmtoare afurisită. Asta era situația în care se afla. Da, o strâmtoare afurisită. Iar căile ca să iasă din ea nu erau promițătoare. Pavet apăru cu o tuse discretă. Un domn vrea să vă vadă, domnule, majorul Knighton. Knighton? Derek se ridică, se încruntă, deveni brusc vioi. Spuse cu o voce mai moale, mai mult pentru sine. Knighton, mă întreb dincotro bate vântul acum. Să-l poftesc aici, domnule? Stăpânul lui dădu din cap. Când Knighton intră în cameră, găsi o gazdă încântătoare și amabilă așteptându-l. Foarte bine că ai venit să mă vezi, spuse Derek. Knighton era nervos. Ochii pătrunzători ai celuilalt observară asta dintr-o dată. Era limpede că sarcina cu care venise îi era total neplăcută secretarului. Se replie aproape mecanic la conversația fluentă a lui Derek. Refuză băutura și atitudinea-i deveni și mai înțeleaptă ca până atunci. În cele din urmă, Derek se prefăcu că observă faptul. Ei bine, spuse el vesel, ce vrea stimabilul meu socru de la mine? Să înțeleg că ai venit din partea lui. Knighton răspunse fără să zâmbească. Da, aș fi dorit ca domnul Van Aldin să fie ales pe altcineva. Derek își înălță sprâncenele într-o spaimă ironică. Problema e chiar atât de gravă? Pot să te asigur, Knighton, că nu sunt așa de sensibil. Nu, spuse Knighton, dar această... Se opri. Derek îl privi pătrunzător. Continuă, dă-i drumul, îl îndemnă el blând. Pot să-mi imaginez că sarcinile pe care le dă socrul meu nu sunt întotdeauna plăcute. Knighton își drese glasul. Vorbi pe un ton care se voia cât mai dezvolt. Sunt însărcinat de domnul Van Aldin să vă fac o ofertă clară. O ofertă? O clipă Derek își dădu pe față surpriza. Era clar că primele cuvinte ale lui Knighton reprezentau ultimul lucru la care se aștepta. Îi oferi o țigară, își oprise și el una și se lăsă să cadă din nou în fotoliu, îngânând pe un ton ușor sardonic. O ofertă? Asta sună destul de interesant. Să continui? Te rog, trebuie să-mi ierți surpriza, dar am impresia că dragul meu socru s-a mai înmuiat de la discuția noastră de azi dimineață, iar înmuierea nu e ceva care să se potrivească oamenilor puternici, Napoleonilor finanțelor. Asta dovedește că și-a dat seama că poziția lui este mai slabă decât credea. Knighton ascultă politicos glasul moale, ironic, fără însă să renunțe la atitudinea sa impasibilă. Așteptă până când Derek termină, apoi spuse repede. Vă voi expune propunerea cât mai scurt posibil. Dă-i drumul. Knighton nu se uită la celălalt. Glasul său era formal. Problema stă în felul următor. După câte știți, doamna Kettering este pe cale de a înainta o cerere de divorț. Dacă nu vă veți apăra la proces, veți primi 100.000 în ziua în care sentința va fi declarată definitivă. Derek, care era pe punctul de a-și aprinde țigara, încremeni brusc. 100.000, spuse el repede. Dolari? Lire. Cel puțin 2 minute domni o tăcere mormântală. Kettering, cu sprâncenele împreunate, se gândea. 100.000 de lire. Asta însemna Mirel și continuarea vieții lui plăcute, lipsite de griji. Asta însemna că Van Aldin știa ceva. Van Aldin nu plătea degeaba. Se ridică și se duse lângă cămin. Și ce se întâmplă dacă refuză această generoasă ofertă? Întrebă el cu o politețe rece, ironică. Knighton făcu un gest de dezaprobare. Spuse grăbit. Pot să vă asigur, domnule Kettering, că am venit aici total împotriva dorinței mele.
E în regulă," spuse Kettering. Nu te da de ceasul morții, nu e vina dumitale. Și acum ți-am pus o întrebare, vrei să-mi răspunzi?" Knighton se ridică la rândul lui. Vorbi mult mai reținut ca înainte. În cazul în care refuzați această propunere, domnul Van Aldin mi-a zis să vă spun deschis că și-a propus să vă distrugă. Exact cum ați auzit." Kettering ridică din sprâncene, dar își păstră atitudinea ușuratică, amuzată. Vai, vai," spuse el, presupun că poate să o facă. Firește că nu am să fiu în stare să lupt împotriva unui multimilionar american. 100.000, dacă ai de gând să mituiești un om, nu există cale mai bună. Dar ce se întâmplă dacă, să presupunem, ți-aș spune că pentru 200.000 aș face ce-mi cere?" Aș duce mesajul dumneavoastră domnului Van Aldin," spuse netulburat Knighton. Acesta e răspunsul dumneavoastră?" Nu," spuse Derek. Ciudat, dar nu e ăsta. Poți să te întorci la socrul meu să-i spui să-și ia mita și să se ducă dracului. E limpede?" Perfect," spuse Knighton. Se ridică, ezită, apoi se înroși. Eu, permiteți-mi să vă spun, domnule Kettering, mă bucur că ați răspuns în felul acesta." Derek nu răspunse. Când celălalt părăsi camera, rămase câteva minute pierdut în gânduri. Pe buze îi flutura un zâmbet ciudat. Deci asta e," spuse el moale. 10. În trenul albastru. Tată! Doamna Kettering tresări violent. În dimineața aceasta nu era prea stăpână pe nervii ei. Elegantă, în paltonul ei lung din nurcă și cu pălăriuța de lac roșu chinezesc, mergea de-a lungul peronului plin de lume al gării Victoria, adâncită în gânduri, iar apariția bruscă a tatălui ei și salutul lui călduros avuseseră un efect neașteptat asupra ei. Vai, Ruth, cum ai tresărit!" Nu mă așteptam să te văd, tată. Ți-ai luat aseară la revedere și mi-ai spus că în dimineața asta ai o conferință." Chiar am," recunoscu Van Aldin, dar tu ești mult mai importantă pentru mine decât toate afurisitele de conferințe din lume. Am venit să te mai văd odată din moment ce n-am să te mai văd câtva timp." Ce drăguț ești, tată. Aș fi vrut să vii și tu." Ce-ai spune dacă aș veni?" Remarca aceasta era doar o glumă. Rămase surprins să vadă brusca roșeață din obrajii lui Ruth. O clipă, aproape crezu că văzu în ochii ei o licărire de spaimă. Ea râse neconvingător și nervos. Un moment chiar te-am crezut," spuse ea. Ți-ar fi plăcut?" Firește," vorbea cu o convingere exagerată. Asta-i bine," spuse Van Aldin. De fapt, nu e pentru foarte multă vreme," continuă Ruth, doar știi că vii și tu luna viitoare." Ah," spuse netulburat Van Aldin, uneori îmi zic că trebuie să mă duc la unul din tipii ăia mari din Harley Street să-l fac să-mi recomande că am cu adevărat nevoie de soare și de o schimbare de decor." Nu te lăsa pe tânjală," strigă Ruth. Luna viitoare e chiar mai frumoasă decât luna asta. Acum ai o grămadă de treburi pe care nu le poți lăsa baltă." Ei bine, asta așa e," spuse Van Aldin oftând. Mai bine te-ai sui în tren, Ruth. Ce loc ai?" Ruth Kettering se uită vag spre tren. La ușa unuia din vagoanele Pullman stătea o femeie înaltă și slabă, îmbrăcată în negru. Servitoarea lui Ruth Kettering. Când stăpâna sa veni spre ea, se trase într-o parte. V-am pus geanta cu obiecte de toaletă sub scaun, doamnă, în cazul în care veți avea nevoie de ea. Să iau păturile sau vreți să opriți una?" Nu, nu vreau niciuna. Mai bine du-te și caută-ți locul, Mason." Da, doamnă." Servitoarea se îndepărtă. Van Aldin intră cu Ruth în vagon. Ea își găsi locul, iar Van Aldin puse pe măsuța din fața ei diferite ziare și reviste. Cel de vis-a-vis era deja ocupat, iar americanul aruncă o privire curioasă spre ocupanta lui. Reținu doi ochi frumoși, cenușii și un elegant costum de călătorie. Se mai întreținu câteva momente cu Ruth, genul de conversație între doi oameni care și-au rămas buni.
La un moment dat, în timp ce se auzi fluieratul locomotivei, se uită la ceas. Cred că e mai bine să o șterg, draga mea. La revedere, nu fi îngrijorată, am eu grijă de toate." "Oh, tată!" Se întoarse brusc. În glasul lui Ruth era ceva atât de complet străin ei, încât tresări. Era aproape un strigăt de disperare. Ea făcu o mișcare impulsivă spre el, dar în clipa următoare deveni din nou stăpână pe sine. "Pe luna viitoare," spuse ea cu grijă. 2 minute mai târziu, trenul o luă din loc. Ruth stătea foarte dreaptă, mușcându-și buza de jos și încercând cu greu să-și rețină lacrimile cu care nu era obișnuită. Se simțea deodată cuprinsă de o senzație de dezolare. În inimă îi încolți dorința sălbatică de a sări din tren și de a se întoarce înainte de a fi prea târziu. Ea, atât de calmă, atât de stăpână pe sine, pentru prima dată în viață se simțea ca o frunză dusă de vânt. Dacă ar fi știut tatăl ei, ce-ar fi spus? Nebunie! Da, asta era, nebunie, căci pentru prima dată în viața ei se lăsa dusă de emoție până într-acolo, încât să facă un lucru despre care chiar ea știa că înseamnă o incredibilă nebunie și nechibzuință. Era prea mult fiica lui Van Aldin ca să nu-și dea seama de propria-i nebunie și suficient de luminată la minte ca să nu-și condamne propriul gest. Dar era fiica lui și în alt sens. Avea aceeași hotărâre de fier de a obține tot ce dorea și odată ce-și băgase o idee în minte, nu mai dădea înapoi. Din leagăn fusese încăpățânată. Toate împrejurările din viața ei întăriseră acea încăpățânare. Ah, acum trăgea nemilos consecințele. Ei bine, zarurile erau aruncate. Trebuia să meargă până la capăt. Își ridică privirea și ochii ei se întâlniră cu cei ai femeii care stătea pe locul din față. A avut brusc sentimentul că cealaltă femeie îi citise gândurile. Văzu în acei ochi cenușii înțelegere și, da, compasiune. Fu doar o impresie de o clipă. Chipurile celor 2 femei își reluară aerul impasibil, izvorât din bună creștere. Doamna Kettering apucă o revistă, iar Catherine Grey se uită pe fereastră, urmărind priveliștea fără de sfârșit a străzilor dezolante și a caselor pustii de la periferia Londrei. Lui Ruth îi venea tot mai greu să se concentreze asupra paginilor revistei. Ce proastă fusese, ce proastă era! Asemeni tuturor oamenilor reci și încăpățânați, când își pierduse stăpânirea de sine, se pierduse total. Era prea târziu. Era prea târziu? Oare de-ar avea pe cineva cu care să vorbească, cineva cu care să se sfătuiască? Până acum nu avusese o asemenea dorință. Ar fi disprețuit ideea de a se baza pe o altă judecată decât a ei. Dar acum, de ce se întâmpla așa? Panică. Da, asta descria cel mai bine ceea ce simțea. Panică. Ea, Ruth Kettering, era cuprinsă de o panică totală și cumplită. Își furișă privirea la silueta din fața ei. Măcar dacă ar fi cunoscut pe cineva în genul ăsta, o ființă simpatică, drăguță și calmă. Acesta era genul de persoană căreia i-ar fi putut vorbi. Însă nu te poți încrede într-un străin, firește. Și Ruth surâse ușor la această idee. Luă din nou revista. Trebuia neapărat să se controleze. În definitiv, știuse toate acestea, hotărâse de bunăvoie. De ce fericire avusese parte în viață până acum? Își spuse neliniștită. De ce n-aș fi fericită? Nimeni nu o să știe. Până la Dover, timpul zbură ca o nălucă. Lui Ruth îi pria marea. Nu putea să sufere frigul, așa că fu bucuroasă când își găsi adăpost în cabina particulară pe care o reținuse telegrafic. Deși nu voia să o recunoască, în unele privințe Ruth era superstițioasă. Făcea parte dintre oamenii care puneau preț pe coincidență. După ce debarcă la Calais și se instală împreună cu servitoarea ei în compartimentul dublu din trenul albastru, porni către vagonul restaurant. A avut un mic șoc
când se găsi așezată la o măsuță, având-o față în față pe aceeași femeie din vagonul pullman. Pe buzele ambelor femei înflori un surâs vag. "Asta da coincidență," spuse doamna Kettering. "Știu," spuse Catherine, "e ciudat cum decurg unele lucruri." Un chelner zbură spre ele cu minunata promptitudine dovedită mereu de Companii Internațional de Wagon Lee și depuse 2 cești de supă. Când omleta luă locul supei, le găsi sporovăind ca 2 prietene. "Va fi un deliciu să ajung la soare," oftă Ruth. "Sunt sigură că va fi un sentiment minunat." "Cunoști bine Riviera?" "Nu, aceasta este prima mea vizită." "Imaginează-ți." "Mergi în fiecare an, presupun." "Aproape. Ianuarie și februarie sunt oribile la Londra." "Eu am trăit întotdeauna la țară. Nici acolo lunile astea nu sunt mai grozave. Este extraordinar de mult noroi." "Ce te-a făcut să te hotărăști brusc să călătorești?" "Banii," răspunse Catherine, "căci 10 ani am fost însoțitoare plătită și am avut exact atâția bani cât să-mi cumpăr o pereche de pantofi durabili. Acum mi-a fost lăsată o adevărată avere, deși aș spune că dumitale nu ți s-ar părea chiar atât de mulți." "Mă întreb de ce spui asta, că mie nu mi s-ar părea." Catherine râse. "Sincer, nu știu. Presupun că impresiile se formează fără să gândești. În mintea mea te-am catalogat printre cei mai bogați oameni din lume. A fost doar o impresie, s-ar putea să greșesc." Nu greșești," spuse Ruth. Brusc deveni gravă. "Ce altă impresie ți-ai format despre mine?" "Eu..." Ruth continuă, neluând în seamă stinghereala celeilalte. "Oh, te rog, nu fi formalistă, vreau să știu. În timp ce părăseam gara Victoria, m-am uitat la dumneata și am avut sentimentul că dumneata... Ei bine, înțelegi ce se petrece în mintea mea." "Te asigur că nu sunt ghicitoare," zâmbi Catherine. "Nu, dar te rog, spune-mi exact ceea ce ai gândit." Rugămintea lui Ruth era atât de interesantă și atât de sinceră încât își atinse scopul. "Am să-ți spun dacă vrei, dar să nu mă consideri impertinentă. Gândeam că, din anumite motive, erai foarte nefericită și îmi părea rău pentru dumneata." "Ai dreptate, ai mare dreptate, sunt într-o încurcătură cumplită." "Aș vrea să-ți spun ceva despre asta. Pot?" "Oh, dragă," gândi Catherine, "cât de mult se aseamănă lumea pretutindeni. În St. Mary Mead, oamenii întotdeauna îmi spuneau câte ceva, iar acum se întâmplă exact același lucru, iar eu, zău dacă vreau să aud necazurile altora." Răspunse politicoasă. "Chiar spune-mi." Tocmai își terminau prânzul. Ruth dădu cafeaua pe gât, se ridică și, total neatentă la faptul că Catherine nu începuse să-și bea cafeaua, spuse: "Vino cu mine în compartimentul meu." Compartimentul era format din 2 cușete despărțite printr-o ușă. În cel de-al doilea, o femeie slabă, pe care Catherine o observase în gara Victoria, stătea foarte dreaptă pe banchetă, ținând în brațe o cutie mare din marochin roșu, pe care erau inițialele RVK. Doamna Kettering trase ușa și se aruncă pe banchetă. Catherine se așeză lângă ea. "Sunt în încurcătură și nu știu ce să fac. Există un om la care țin foarte mult. Ne-am iubit când eram tineri și am fost despărțiți într-un mod brutal și nedrept. Acum suntem din nou împreună." "Da?" Acum merg să-l întâlnesc. Precis, îți spui că totul e o greșeală, dar nu cunoști situația. Soțul meu e imposibil, m-a tratat dezgustător." "Da," spuse Catherine din nou. "Uite de ce mă simt atât de prost. L-am mințit pe tatăl meu. El era cel care venise să mă conducă la gara Victoria. El vrea ca să divorțez de soțul meu și, firește, habar n-are că merg să mă întâlnesc cu un alt bărbat. Ar considera o adevărată nebunie." "Ei bine, dumneata nu crezi că este?" "Eu cred că da."
Ruth Kettering se uită la mâinile sale. Îi tremurau violent. Dar nu pot să dau înapoi. De ce nu? Totul e aranjat și aș sfărâma inima. Să nu crezi, spuse Catherine franc. Inimile sunt destul de zdravene. Va crede că nu am avut curaj, că nu am avut tărie. Ceea ce urmează să faci mi se pare o totală prostie, spuse Catherine. Cred că-ți dai și dumneata seama de asta. Ruth Kettering își îngropă fața în mâini. Nu știu. De când am părăsit gara Victoria, am sentimentul cumplit că o să mi se întâmple ceva, că nu pot să scap. Apucă convulsiv mâna lui Catherine. Trebuie să crezi că sunt nebună dacă îți vorbesc astfel, dar îți spun că știu că o să se întâmple ceva îngrozitor. Nu te gândi la asta, spuse Catherine. Încearcă să te aduni. Poți să-i trimiți din Paris o telegramă tatălui dumitale, dacă vrei, și el o să vină imediat. Da, aș putea să o fac. Dragul meu tată. E ciudat, dar n-am știut niciodată până azi cât de mult țin la el. Se ridică și își șterse ochii cu o batistă. Am fost foarte proastă. Îți mulțumesc că m-ai lăsat să-ți vorbesc. Nu știu de ce am ajuns în starea asta ciudată, isterică. Se ridică. Acum mă simt perfect. Presupun că într-adevăr aveam nevoie să vorbesc cu cineva. Acum nici nu-mi dau seama cum am putut să mă prostesc în halul ăsta. Catherine se ridică la rândul ei. Mă bucur că te simți mai bine, spuse ea, încercând să-și facă glasul cât mai convențional. Doar știa atâta de bine că, după confidență, urma stinghereala. Adăugă cu tact. Trebuie să mă întorc în compartimentul meu. Ieși pe culoar în același timp cu servitoarea care se ivea pe ușa cealaltă. Aceasta se uită către Catherine peste umărul ei și pe chip îi apăru o expresie puternică de surpriză. Se întoarse și Catherine, dar între timp cel sau cea care îi stârnise interesul servitoarei se retrăsese în compartimentul său și culoarul era pustiu. Catherine o luă spre locul ei care se afla în vagonul celălalt. În timp ce trecea pe lângă compartimentul din capăt, ușa acestuia se deschise și un chip de femeie se arătă o clipă, apoi ușa se trânti la loc. Era un chip care nu se uita ușor, după cum îi fu dat lui Catherine să afle când îl văzu din nou. Un chip frumos, oval și întunecat, foarte puternic și bizar machiat. Catherine a avut senzația că îl mai văzuse undeva. Ajunse la compartimentul ei fără alte aventuri și un timp rămase cu gândul la confidența care tocmai îi fusese făcută. Se întreba, prostește, cine putea fi femeia în haină de blană. Se întreba de asemenea care avea să fie sfârșitul poveștii ei. Dacă am oprit pe cineva de la a face o prostie, cred că e o treabă bună, își spunea ea. Dar cine știe? Acesta este genul de femeie încăpățânată și egoistă și s-ar putea să-i prindă bine o schimbare. Firește, nu cred că am să o mai văd vreodată. În mod sigur, nu o să vrea să mă revadă. Ăsta este lucrul cel mai rău când îi lași pe alții să îți spună secretele lor. Niciodată nu vor să te revadă. Speră să nu primească același loc la cină. Reflectă, nu fără umor, că ar putea fi stânjenitor pentru amândouă. Zăcând cu capul pe pernă, se simți obosită și vag deprimată. Ajunseră la Paris și înaintarea înceată de-a lungul centurei, cu interminabilele ei opriri și așteptări, era foarte sâcâitoare. Când ajunseră în Gare de Lyon, fu bucuroasă să iasă și să se plimbe pe peron. Aerul rece și pătrunzător era înviorător după căldura înăbușitoare din tren. Observă zâmbind că prietena ei cu haină de blană rezolva în felul ei problema eventualei stinghereli de la cină. Servitoarea tocmai primea pe fereastră un coș cu alimente. Când trenul porni din nou și cina fu anunțată cu un violent zbârnit de clopoțel, Catherine o porni într-acolo mult mai ușurată. Partenerul ei din seara aceasta era un gen total diferit.
Un bărbat mic, a cărui înfățișare dovedea clar că era străin, cu o mustață mare și un cap în formă de ou, pe care îl ținea ușor într-o parte. Catherine luase cu ea o carte. Văzu că ochii omulețului erau fixați asupra cărții cu un gen de amuzament. Văd, madame, că aveți un roman policier. Vă plac astfel de lucruri?" Mă amuză," recunoscu Catherine. Omulețul încuvință din cap cu un aer de completă înțelegere. Mi s-a spus că întotdeauna se vând foarte bine. Oare de ce este așa, mademoiselle? Te întreb ca unul care studiază natura umană. De ce o fi așa?" Catherine se simți din ce în ce mai amuzată. Probabil, fiindcă îți dau iluzia că trăiești o viață palpitantă," sugeră ea. El dădu din cap grav. Da, e ceva în treaba asta." Firește, toată lumea știe că lucrurile astea nu se întâmplă cu adevărat," continuă Catherine, dar el o întrerupse repede. Uneori, mademoiselle, uneori. Mie, celui care îți vorbește, mi s-au întâmplat." Ea îi aruncă o privire iute și interesantă. Într-o zi, cine știe, și dumneata ai putea fi în miezul lucrurilor," continuă el. Totul depinde de șansă." Nu mi se pare probabil," spuse Catherine. Mie niciodată nu mi se întâmplă lucruri de genul ăsta." El se aplecă înainte. Și ai vrea?" Întrebarea o făcu să tresară și își ținu repede respirația. Poate e doar închipuirea mea," spuse omulețul, în timp ce lustruia cu dexteritate una din furculițe, dar cred că în dumneata există o înclinare spre evenimente interesante." Bien, mademoiselle, toată viața am observat un lucru. Tot ce dorești ți se îndeplinește. Cine știe?" Fața lui se schimonosi comic. Dumneata s-ar putea să obții mai mult decât te aștepți." E o profeție?" întrebă Catherine în timp ce se ridica de la masă. Omulețul scutură din cap. Eu nu fac profeții niciodată," declară el pompos. E adevărat că am obiceiul de a avea întotdeauna dreptate, dar nu mă laud cu asta. Noapte bună, mademoiselle, și somn ușor." Catherine o porni înapoi în lungul trenului, amuzată și bine dispusă de micul ei vecin. Trecu pe lângă ușa deschisă a compartimentului prietenei sale și îl văzu pe conductor făcând patul. Doamna în haină de nurcă stătea la fereastră privind afară. Prin ușa dintre cele două compartimente, Catherine văzu că al doilea compartiment era gol, iar pe banchete erau stivuite pături și genți. Servitoarea nu se afla acolo. Catherine își găsi patul pregătit și, deoarece era obosită, se culcă și stinse lumina în jurul orei 9:30. Se trezi cu o tresărire. Nu știa cât timp trecuse. Uitându-se la ceas, constată că se oprise. O senzație de puternică neliniște puse stăpânire pe ea, devenind cu fiecare clipă tot mai intensă. În cele din urmă se ridică, își aruncă pe umeri halatul și ieși pe culoar. Trenul întreg părea cufundat în somn. Catherine coborî fereastra și rămase câteva clipe lângă ea, sorbind din aerul rece al nopții și încercând, în zadar, să-și calmeze temerile. La un moment dat se hotărâ să meargă la capătul vagonului și să-l întrebe pe conductor ce oră era pentru a-și potrivi ceasul. Totuși, văzu că scăunelul era vacant. Ezită o clipă, apoi păși în vagonul următor. Se uită în lungul culoarului slab luminat și, spre surpriza ei, văzu un bărbat cu mâna pe ușa compartimentului ocupat de doamna în haină de nurcă. Adică ea credea că acela era compartimentul. Probabil se înșela. El rămase câteva clipe cu spatele la ea, atitudinea lui părând nesigură și ezitantă. Apoi se întoarse și, cu un ciudat sentiment de fatalitate, Catherine îl recunoscu ca fiind același bărbat pe care îl mai remarcase de 2 ori, odată pe culoarul de la hotelul Savoy și odată la agenția de voiaj Cook. Apoi el deschise ușa compartimentului, intră și trase ușa după el. În mintea lui Catherine licări o idee.
Acesta să fi fost bărbatul de care îi vorbise cealaltă femeie, bărbatul pe care urma să-l întâlnească? Apoi Catherine își spuse că devenise romantică. După toate probabilitățile, se înșelase în legătură cu compartimentul. Se întoarse în vagonul ei. După 5 minute, trenul își încetini viteza. Urmă sâsâitul prelung al frânelor și după alte câteva minute, trenul intră în Lyon. 11. Crima. Dimineața următoare, Catherine se deșteptă într-un soare strălucitor. O porni de vreme spre micul dejun, dar nu întâlni niciuna din cunoștințele ei din ziua precedentă. Când se întoarse în compartimentul ei, conductorul, un bărbat brunet cu o mustață pe oală și o față melancolică, tocmai îi redase înfățișarea din timpul zilei. "Doamna are noroc," spuse el, "soarele strălucește." Pentru călători, întotdeauna e o mare dezamăgire să ajungă într-o dimineață mohorâtă. "Eu aș fi fost în mod sigur dezamăgită," spuse Catherine. Bărbatul se pregăti să se îndepărteze. "Avem ceva întârziere, doamnă," spuse el. "Am să vă anunț când ajungem la Nisa." Catherine dădu din cap. Se așeză la fereastră savurând peisajul insolit. Palmierii, albastrul adânc al mării, auriul strălucitor al mimozelor, toate îi aduceau farmecul noutății femeii care de 14 ani nu cunoscuse decât iernile mizere ale Angliei. Când ajunseră la Cannes, Catherine coborî pe peron și începu să se plimbe. Era curioasă în legătură cu doamna în haină de nurcă și se uită la ferestrele compartimentului ei. Storurile erau însă trase, singurele din tot trenul. Catherine se miră puțin, iar când urcă din nou în tren, trecu pe culoar și observă că cele două compartimente erau încă cu perdelele trase și închise. Era limpede că doamna cu haină de blană nu se scula de felul ei de vreme. Imediat veni conductorul și îi spuse că în câteva minute trenul avea să ajungă la Nisa. Catherine îi dădu un bacșiș. Bărbatul îi mulțumi, dar rămase în așteptare. În comportarea lui avea ceva ciudat. Catherine, care la început se întrebase dacă bacșișul nu fusese destul de mare, acum era convinsă că era vorba de ceva mult mai serios. Bărbatul tremura, chipul său avea o paloare bolnăvicioasă și părea înspăimântat din calea afară. Se uita la ea într-un fel ciudat. La un moment dat spuse brusc: "Să mă scuze, doamna, dar la Nisa se așteaptă să o întâmpine prietenii?" "Probabil," spuse Catherine. "De ce?" Dar bărbatul scutură doar din cap și îngână ceva ce Catherine nu putu înțelege și o luă din loc, neapărând decât când trenul se opri în gară și el începu să-i dea bagajele prin fereastră. Catherine rămase destul de dezamăgită câteva clipe pe peron, dar un tânăr blond cu față deschisă veni spre ea și îi spuse destul de ezitant: "Domnișoara Grey, nu-i așa?" Ea îi spuse că da, iar tânărul se înclină serafic în fața ei și îngână: "Eu sunt Chubby, știi, soțul lui Lady Templin. Mă așteptam să-ți fi vorbit despre mine, dar probabil că a uitat. Ai bilet de bagaje? Anul ăsta când am venit, eu l-am pierdut pe al meu și nici nu ai idee ce tărăboi au făcut din pricina asta. Birocrația franceză." Catherine îl dădu și tocmai vroia să treacă pe lângă el, când un glas foarte blând și insidios îi șopti la ureche: "Un moment, madame, dacă sunteți drăguță." Catherine se întoarse și se pomeni în prezența unui individ a cărui statură insignifiantă era pe deplin compensată de grandoarea uniformei și a epoleților aurii. Individul se explică: "Există anumite formalități de îndeplinit. Poate doamna are amabilitatea să mă însoțească. Regulamentul poliției." Și își ridică brațele. "Fără îndoială absurd, dar asta e." Domnul Chubby Evans asculta fără să înțeleagă prea bine, căci franceza lui era limitată. "Atât de tipic franțuzesc," murmură domnul Evans.
Era unul din acei englezi patrioți și fanatici care, dacă ar fi pus stăpânire pe o porțiune dintr-o țară străină, ar fi reprimat crunt populația băștinașă. Întotdeauna gata să facă tărăboi din orice fleac. Totuși, până acum, n-au acostat oamenii în stațiune. Presupun că va trebui să te duci. Catherine se îndepărtă cu însoțitorul său. Oarecum, spre surpriza ei, fu condusă către o linie moartă unde staționa unul din vagoanele trenului care tocmai se îndepărtase. O invită să urce și, luându-i-o înainte, deschise ușa unuia din compartimente. Înăuntru era un personaj oficial cu înfățișarea pompoasă, iar cu el o ființă care nu se putea descrie și care se dovedi a fi un funcționar. Personajul, cu înfățișare pompoasă, se ridică politicos, se înclină în fața lui Catherine și spuse: "Mă veți scuza, madame, dar sunt anumite formalități de îndeplinit. Cred că madame vorbește franceza." "Binișor, monsieur," spuse Catherine în această limbă. "Asta e bine. Vă rog să luați loc, doamnă. Sunt domnul Co, șeful poliției." Își bombă pieptul plin de importanță. "Doriți să-mi vedeți pașaportul?" întrebă ea. "Uitați-l." Comisarul se uită la ea pătrunzător și mormăi ușor. "Mulțumesc, doamnă," spuse el luând pașaportul. Își drese glasul. "Dar ceea ce doresc cu adevărat este o mică informație." "Informație?" Comisarul dădu un cetișor din cap. "Despre o doamnă care a fost tovarășă de călătorie cu dumneavoastră. Ați luat prânzul cu ea ieri." "Mă tem că nu pot să vă spun nimic despre ea. Am început să conversăm în timpul mesei, dar îmi era complet străină. Nu o mai văzusem înainte." "Și, totuși, v-ați întors cu ea în compartimentul ei și ați stat de vorbă câtva timp," spuse comisarul tăios. "Da, e adevărat." Comisarul părea că așteaptă ceva mai mult de la ea. O privi încurajator. "Da, doamnă?" "Ei bine, domnule." "Puteți să-mi spuneți cam ce fel de discuție a fost?" "Aș putea, dar în momentul de față nu văd niciun motiv să o fac," spuse Catherine. Într-un fel oarecum britanic, se simțea lezată. Străinul acesta îi se părea impertinent. "Niciun motiv?" strigă comisarul. "Ba da, doamnă, vă asigur că există un motiv." "Atunci, probabil mi-l veți spune." Comisarul își frecă gânditor fruntea câteva minute fără să vorbească. "Doamnă," spuse în cele din urmă, "motivul este foarte simplu. Doamna cu pricina a fost găsită moartă în compartimentul ei în dimineața asta." "Moartă?" îngână Catherine. "Ce a fost? Atac de cord?" "Nu," spuse comisarul pe un ton visător. "Nu, a fost omorâtă." "Omorâtă?" strigă Catherine. "Așa că înțelegeți, doamnă, de ce suntem așa de nerăbdători să obținem orice informație posibilă." "Dar servitoarea ei, cu siguranță, servitoarea a dispărut." "Oh!" Catherine se opri să-și adune gândurile. Din moment ce conductorul v-a văzut cu ea în compartiment, el a raportat în mod normal lucrul acesta la poliție și din această cauză, doamnă, v-am reținut în speranța că ne veți da câteva informații." "Îmi pare foarte rău," spuse Catherine, "nici măcar nu știu cum o cheamă." "O cheamă Catering. Știm asta din pașaportul ei și din etichetele de pe bagaje. Dacă..." În ușa compartimentului se auzi un ciocănit. Domnul Co se încruntă. Deschise ușa. "Ce e?" întrebă aspru. "Nu pot să fiu deranjat." În deschizătură apăru capul în formă de ou al tovarășului lui Catherine de la cină. Pe față îi flutura un zâmbet luminos. "Numele meu e Hercule Poirot." Comisarul înmărmuri. Nu cumva acel Hercule Poirot?" "Același," spuse domnul Poirot. "Îmi aduc aminte că ne-am întâlnit odată, domnule Co, la Surete, în Paris, deși nu încape îndoială că m-ați uitat."
Deloc, monsieur, deloc, declară comisarul cu căldură, dar intrați, vă rog. Ați aflat despre această... Da, am aflat, spuse Hercule Poirot. Am venit să văd dacă pot să fiu de vreun ajutor. Am fi încântați, replică prompt comisarul. Dați-mi voie să vă prezint, domnule Poirot. Consultă pașaportul pe care îl ținea în mână. Domnișoarei Grey. Poirot îi zâmbi lui Catherine. E ciudat, nu-i așa, că vorbele mele s-au adeverit atât de curând, îngână el. Vai, mademoiselle, ne poate spune atât de puține, exclamă comisarul. Explicam că această sărmană doamnă îmi era complet străină, spuse Catherine. Poirot dădu din cap. Dar a vorbit cu dumneavoastră, nu-i așa? Spuse el blând. V-ați format o impresie, nu? Da, spuse Catherine gânditoare, cred că da. Și impresia aceasta era... Da, domnișoară, spuse comisarul, repezindu-se înainte. Spuneți-ne care a fost impresia dumneavoastră. Catherine răsucea întreaga problemă în minte. Într-un fel se simțea ca și cum ar fi trădat un secret, dar cu acel cuvânt urât, crimă, care îi răsuna în urechi, nu îndrăznea să ascundă nimic. Prea multe puteau depinde de asta, așa că, atât cât putu de bine, repetă cuvânt cu cuvânt discuția pe care o avusese cu defuncta. Asta e interesant, spuse comisarul, privindu-l pe celălalt. Ei, domnule Poirot, e interesant? Dacă asta are vreo legătură cu crima... Lăsă fraza neterminată. Cred că nu a putut fi sinucidere, spuse Catherine cu îndoială. Nu, spuse comisarul, nu a putut fi sinucidere. A fost strangulată cu o bucată de funie neagră. Oh, Catherine se cutremură. Domnul Co își ridică brațele a scuză. Nu e drăguț, nu. Cred că hoții noștri de tren sunt mult mai brutali decât cei din țara dumneavoastră. Da, era liniștitor și se scuza. Dar aveți mult curaj, mademoiselle. De cum v-am văzut, mi-am spus. Mademoiselle este foarte curajoasă. Iată de ce am de gând să vă rog să faceți încă ceva neplăcut, dar foarte necesar, vă asigur. Catherine se uită neliniștită la el. El își ridică din nou mâinile a scuză. Am de gând să vă rog, mademoiselle, să fiți atât de bună și să mă însoțiți în compartimentul alăturat. Trebuie? Întrebă Catherine pe ton jos. Cineva trebuie să o identifice, spuse comisarul și, din moment ce servitoarea a dispărut, tuși semnificativ. Dumneavoastră păreți să fiți singura persoană care ați văzut-o cel mai mult din momentul în care s-a suit în tren. Foarte bine, spuse Catherine liniștită, dacă e nevoie... Se ridică, Poirot îi făcu un mic semn de încurajare. Mademoiselle înțelege, spuse el. Pot să o însoțesc, domnule Co. Încântat, dragul meu, monsieur Poirot. Ieșiră pe culoar și domnul Co descuie ușa compartimentului femeii moarte. Storurile fuseseră pe jumătate ridicate pentru a lăsa lumina să pătrundă. Moarta zăcea în partea stângă a cușetei, într-o poziție atât de naturală încât puteai să crezi că doarme. Era acoperită cu așternuturile de pat și avea capul răsucit spre perete, astfel încât îi se vedeau numai buclele arămii. Domnul Co îi puse foarte blând o mână pe umeri și întoarse cadavrul astfel încât să-i se poată vedea fața. Catherine se înmuie puțin și își înfipse unghiile în palme. O lovitură grea desfigurase trăsăturile chipului într-atât încât aproape nu se mai puteau recunoaște. Poirot exclamă repede. Mă întreb când a fost făcută asta, înainte sau după moarte? Doctorul spune că după, zise domnul Co. Ciudat, spuse Poirot împreunându-și sprâncenele. Se întoarse spre Catherine. Fii curajoasă, mademoiselle, uită-te bine la ea. Ești sigură că aceasta este femeia cu care ai vorbit ieri în tren?
Catherine avea nervi tari. Își ținu firea și se uită lung și cu atenție la figura mutilată. Apoi se aplecă și luă mâna moartei. Sunt foarte sigură, răspunse ea în cele din urmă. Fața e prea desfigurată pentru a fi recunoscută, dar silueta și alura și părul sunt la fel și, în plus, în timp ce vorbeam cu ea, am observat asta. Arătă un neg mic pe încheietura mâinii moartei. Bun, aprobă Poirot. Sunteți o martoră excelentă, mademoiselle, deci nu mai e nicio problemă cu privire la identitate. Totuși e ciudat. Se încruntă și se uită perplex la moartă. Domnul Co ridică din umeri. Ucigașul, fără îndoială, a fost dominat de un acces de furie, sugeră el. Dacă ar fi fost doborâtă, aș fi înțeles, murmură Poirot. Dar bărbatul, care a strangulat-o, s-a strecurat prin spatele ei și a prins-o pe nepregătite. O ușoară împotrivire, un ușor icnet. Asta e tot ce s-ar fi auzit. Și atunci mă întreb, de ce această lovitură în față? A sperat că, făcându-i chipul de nerecunoscut, nu putea să fie identificată? Sau o ura atât de mult încât nu a rezistat să-i dea acea lovitură chiar și moartă? Catherine se cutremură, iar el se întoarse imediat blând spre ea. Nu am vrut să te indispun, mademoiselle," spuse el. Pentru dumneata toate astea sunt noi și îngrozitoare. Pentru mine, vai, e o poveste veche. O clipă, vă rog." Rămaseră lipiți de ușă, urmărindu-l cum se mișca repede prin compartiment. Se uită la hainele moartei, împăturite cu grijă la capătul banchetei, la paltonul de blană care atârna pe un umeraș și la pălărioara din lac aruncată în plasa de bagaje. Apoi trecu în compartimentul de alături, cel în care Catherine o văzuse stând pe servitoare. Aici patul nu fusese făcut. Pe banchetă erau aruncate neglijent 3 sau 4 pături. Se mai afla de asemenea o cutie de pălării și câteva geamantane. Se întoarse brusc spre Catherine. Dumneata ai fost aici ieri," spuse el. Vezi ceva schimbat? Lipsește ceva?" Catherine se uită cu grijă prin ambele compartimente. Da," spuse ea, lipsește ceva. O cutie din marochin roșu. Avea pe ea inițialele RVK. Putea fi un mic geamantan sau o cutie mare de bijuterii. Când am văzut-o eu, o ținea servitoarea." A," spuse Poirot. Eu nu mă pricep la treburi de genul ăsta, dar firește faptul că servitoarea și cutia de bijuterii au dispărut nu vă spune nimic?" Vreți să sugerați că servitoarea a fost hoața?" Nu, mademoiselle, avem un motiv foarte serios să nu credem asta." Care?" Servitoarea a rămas la Paris." Se întoarse spre Poirot. Aș vrea să auziți cu urechile dumneavoastră povestea conductorului," șopti el confidențial. E foarte sugestivă." Fără doar și poate că și mademoiselle ar vrea să o audă," spuse Poirot. Nu aveți nicio obiecție, monsieur le commissaire?" Nu," spuse comisarul, care se vedea limpede că avea toate obiecțiile. Nu, firește, monsieur Poirot, dacă așa spuneți dumneavoastră. Am terminat aici?" Cred că da, doar o clipă." Se întoarse la pături, luă una la fereastră și privind-o, culese cu degetele ceva de pe ea. Ce e?" întrebă repede domnul Co. 4 fire de păr arămiu." Se aplecă asupra moartei. Da, au fost luate din capul moartei." Și ce-i cu asta? Au vreo importanță?" Poirot lăsă să-i cadă pătura pe banchetă. Dacă au vreo importanță, în faza asta nu se poate spune, dar trebuie să fim atenți la orice amănunt." Se întoarseră în primul compartiment și în câteva minute sosi și conductorul vagonului. Te numești Pierre Michel?" întrebă comisarul. Da, domnule comisar." Aș vrea să repeți acestui domn ce mi-ai spus cu privire la ce s-a întâmplat la Paris." Foarte bine, domnule comisar. După ce am părăsit Gare de Lyon, am venit să fac paturile crezând că doamna e la cină, dar ea era în compartiment și avea un coș cu alimente.
Mi-a spus că fusese nevoită să-și lase servitoarea la Paris, așa că trebuia să fac doar un singur pat. Și-a luat coșul cu alimente în compartimentul de alături și a stat acolo cât timp am făcut patul. Apoi ne-a spus că nu vroia să fie trezită de vreme a doua zi dimineață, că vroia să mai doarmă. I-am spus că am înțeles foarte bine și mi-a urat noapte bună. Dumneata nu a intrat în compartimentul alăturat? Nu, domnule. Deci nici n-ai observat dacă printre celelalte bagaje era și o cutie din marochin roșu? Nu, domnule, n-am observat. Ar fi fost posibil ca în compartimentul de alături să se ascundă un bărbat? Conductorul reflectă. Ușa era pe jumătate deschisă, spuse el. Dacă un bărbat ar fi stat în spatele ușii, eu nu aș fi putut să-l văd, dar în mod sigur doamna l-ar fi văzut când a intrat. Chiar așa, spuse Poirot. Mai ai ceva să ne spui? Cred că asta e tot, domnule, nu mai amintesc nimic. Și azi dimineață? Insistă Poirot. După cum mi-a ordonat doamna, n-am deranjat-o. Abia înainte de Cannes m-am aventurat să bat la ușă. Neprimind răspuns, am deschis-o. Doamna părea să doarmă. Am luat-o de umăr să o trezesc și atunci... Și atunci ai văzut ce se întâmplase, se repezi Poirot. Très bien. Cred că știu tot ce vroiam să știu. Sper, domnule comisar, că nu mă fac vinovat de nicio neglijență, se văită omul. Să se întâmple în trenul albastru o astfel de afacere este oribil. Consolează-te, spuse comisarul. Vom avea grijă să nu se facă vâlvă în jurul acestei afaceri, ci doar justiția să-și spună cuvântul. Nu cred că te faci vinovat de vreo neglijență. Și domnul comisar va raporta toate astea companiei? Firește, firește, spuse nerăbdător domnul Co. Asta voi face acum. Conductorul se retrase. Conform probelor medicale, doamna era probabil moartă când trenul a ajuns la Lyon, spuse comisarul. Atunci, cine a fost criminalul? Din relatarea domnișoarei reiese limpede că undeva pe traseul călătoriei ea urma să-l întâlnească pe bărbatul despre care vorbea. Gestul ei de a scăpa de servitoare e elocvent. A urcat bărbatul în tren la Paris și ea l-a ascuns în compartimentul alăturat? Dacă e așa, s-ar putea să se fi certat și el s-o fi omorât într-un acces de furie. Asta e una din posibilități. Cealaltă, care mi se pare mult mai probabilă, este că cel care a atacat-o a fost un hoț care călătorea în tren și care s-a strecurat pe culoar nevăzut de conductor, a omorât-o și a plecat cu cutia din marochin roșu, care, fără doar și poate, conținea bijuterii de valoare. După toate probabilitățile, el a coborât din tren la Lyon și noi am telegrafiat deja la gară, cerând semnalmentele tuturor celor care au coborât din tren. Sau poate că a venit până la Nisa, sugeră Poirot. Se poate, fu de acord comisarul, dar ăsta ar fi fost un gest foarte îndrăzneț. Poirot lăsă să se scurgă câteva minute, apoi spuse: În cel de-al doilea caz, credeți că omul era un hoț ordinar? Comisarul ridică din numeri. Depinde. Trebuie să punem mâna pe servitoare. E posibil ca ea să fi luat cutia de marochin roșu. Dacă e așa, atunci bărbatul despre care doamna îi vorbise lui mademoiselle poate să fie amestecat în afacerea asta și toată povestea să fie o crimă pasională. Eu personal cred că soluția hoțului este mai plauzibilă. Bandiții ăștia au devenit foarte îndrăzneți în ultimul timp. Poirot se uită pe neașteptate spre Catherine. Iar dumneata, domnișoară, n-ai auzit și n-ai văzut nimic noaptea trecută? Nimic, spuse Catherine. Poirot se întoarse spre comisar. Cred că nu mai e nevoie să o reținem pe mademoiselle, sugeră el. Celălalt dădu din cap. Vreți să ne dați adresa? Întrebă el. Catherine îi dădu numele vilei lui Lady Templin. Poirot îi făcu o mică plecăciune.
"Îmi dai voie să te revăd, mademoiselle?" întrebă el. "Sau ai atât de mulți prieteni încât timpul dumitale va fi complet ocupat?" "Dimpotrivă," spuse Catherine, "am o grămadă de timp liber și îmi va face plăcere să vă revăd." "Excelent," spuse Poirot. "Acesta va fi un roman policier à nous. Vom investiga împreună această afacere.